Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, I. Oh, baby, boom, suntem live, seara de cripto, episodul 83 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, cu inflația la datorie, cu Trump la datorie, cu Bitcoin la bottom sau nu, vom discuta desigur în acest live. Am văzut astăzi inflația CPI și Core din SUA, care destul de decent, în așteptare, chiar dacă mă urmăriți pe Twitter sau dacă sunteți pe Patreon sau dacă sunteți pe Discord,
episod, probabil ați văzut ce opinie am avut înainte de aceste date pe inflație. O opinie decentă, chiar spre una foarte, foarte bună, având în vedere că mă așteptam la acea surpriză la care probabil nu se aștepta mare parte din lume, la 3,2 pe core, ceea ce este excelent. Acolo se uită Jerome Powell pentru a vedea dacă inflația este chiar acolo să rămână pe termen lung sau nu, sau este o inflație, să zicem, foarte, foarte ridicată. Desigur, te poți uita la CPI să vezi că CPI a urcat la 2,9 de la 2,7, pare ultima oară, deci o urcare, să zicem așa, totuși 2,9 nu este prea mult, este în așteptare și desigur este pe luna decembrie. Luna decembrie care este o lună destul de agitată din punct de vedere al inflației, ceea ce din nou destul de bine, iar core-ul venind la 3,2 excelent. Ok, văceam că bottom-ul probabil se va situa în range-ul ăsta undeva între 10 și 20. Sunt șanse destul de mari să-l fi văzut deja, dar mai avem joi, vineri și desigur mai avem luni, marți, când vine Donald Trump, vine Donald Trump și face un dans, să vedem cum intră pe podium. Mulți au zis că vine Trump și are și o bilă cripto, îi vor da ăștia o bilă cripto. Deci cât de bearish poți să fii când Donald Trump, președintele SUA, cea mai puternică țară din lume, îl are pe Donald Trump care e președinte și Donald Trump vine pe scenă și vine cu o bilă cripto, cu o minge cripto. Adică cât de bearish ai putea să fii? Asta zic, foarte complicat să fii bearish, mai ales că pleacă și Gary Gensler și pentru altcoin-uri nici măcar n-am văzut absolut nimic momentan. Vă ziceam, ceva nu face sens din punctul meu de vedere în aceste date economice pentru a merge spre acea recesiune acum. Nu face sens, nu are sens dacă e să o luăm mai pe românească aia adevărată, nu are sens în momentul de față din punctul meu de vedere să vedem acea recesiune sau topurile pe piață, deoarece o bună parte dintre oameni ziceau că topul este aici. Acum vedem cine are dreptate în final, nu? Am văzut că o bună majoritate zic că nu, alții zic că da. În mare parte din punctul meu de vedere încă nu. Încă sunt chestii care se pot întâmpla aici, încă n-am văzut o diversificare din acele companii mari de tech din SUA, mai sunt câteva chestii care pot veni aici. Gândiți-vă la asta, gândiți-vă la partea de acțiuni, la partea de Nasdaq, la partea de S&P 500, la bursa americană, care urcă destul de mult, au trilioane de dolari acolo, e foarte greu să le ducă pe alea destul de sus, adică când va veni zona aia mai de risc, un pic mai ridicat, cu dobânzile mai scăzute, ceea ce aproximez că se va întâmpla, cu o inflație destul de bună și vom merge spre un soft landing și vom vedea acea parte de risc că vine, 3 luni, 6 luni, depinde cât, cam acolo durează de obicei și intri în zone de alea de blow of top destul de mari, adică e destul de rapid și destul de sus merg lucrurile în perioada aceea. E foarte greu să duci parte din bursă, e foarte greu să duci companiile alea care au 3 trilioane, care au 4 trilioane, probabil vor avea 4 trilioane atunci în momentul ăla, sau chiar 2 trilioane. Foarte greu să le duci în sus și să mai ai și gain-uri. Așa, ce se întâmplă? Investitorii văd, ok, avem bursa americană, care da, cât poate să urce, dar totuși mai avem și această piață care vine fresh din spate. Piața, desigur, de criptomonede, în care capitalizările nu sunt atât de mari, adică mulți se uită, nu știu, la un ETH, la o capitalizare, nu știu, 250 de miliarde, 300 de miliarde și capitalizare mare, sau la XRP, nu știu, la capitalizare 200, capitalizare mare, nu, dacă compar cu bursa americană e foarte ușor de, să zicem așa, dus în sus mai repede prețul decât pe bursa americană. În momentul când riscul va veni, investitorii vor căuta acele gain-uri foarte, foarte exponențiale rapide și desigur probabil vor veni din partea asta de cripto. Deci mai sunt anumite chestii până ajunge în zona aia să spunem ok, suntem acolo, nu prea mai e nimic, toată lumea este super euforică, nimeni nu se gândește la top în momentul ăla și atunci probabil va veni, deoarece chiar și 30-40% dintre respondenți, dacă ei se gândesc la top în momentul de față, este mult. Ar trebui să gândească aproximativ între 10 și 20% la zona D, că acum este topul pentru a zice ok, ceva 80% sunt în zona în care spun ei că nu mai vin creșteri că continuă creșterile de aici, iar 10-20% că nu mai continuă. Deci atunci poți să-ți faci anumite probleme. Plus alți indicatori economici care încă nu sunt acolo din punctul meu de vedere. Dar revenim la inflație.
inflația destul de bună și vă ziceam, dacă vedem inflația sub control, ok, intrăm în zona de soft landing și fix asta probabil se întâmplă și desigur va vorbi și Jerome Powell despre asta când vom avea FOMC-ul la final de lună și va zice ok, avem șomajul, economia de duduie, inflația 2,9, dar corul este în picaj, înseamnă că inflația nu este atât de sticky, PPI-ul și el foarte, foarte bun, Producer Price Index pentru partea de inflație și ea excelentă acolo, cel puțin momentan, deci o să zic că probabil da, ok, ne îndreptăm ușor cu pași spre partea de soft landing, dar inflația încă nu este la zona aia de target. Din punctul meu de vedere și, din nou, reiterez, nu cred pe asta cu inflația, ok, știu că piața, ați văzut, bonds, yield-urile pe bonds au urcat foarte, foarte puternic, s-au dus la 4,5 de 10 și tot așa, a urcat foarte rapid, crezând că vine zona asta de inflație masivă, nu cred și vă repet din nou, nu cred, nu o văd cum s-ar putea întâmpla în momentul de față, adică e probabilitate mică. Cred că piața greșește și pare că această inflație pe care am văzut-o astăzi, fix asta ne arată, că piața s-a supărat prea devreme pe niște date pe care momentan nu le înțelesese atunci când s-au întâmplat, ok? Bun, deci nu cred pe asta cu inflația, nu cred pe asta cu dolarul, că dolarul va urca peste 110, se face la 120, nu știu cum zic unii analiști, nu cred nici pe asta, cred că inflația se îndreaptă spre un top, adică în zona aia spre 3,5, probabil în sfera asta 2,9-3,5 vom vedea un top pe CPI, deja corul este în cădere, deja PPI-ul este în cădere, deja inflația este acolo, bonzurile, yield-urile și pe alea le văd la un top, dolarul la fel, îl văd și pe ăla la un top, cred că ușor o să intrăm din nou într-o sferă foarte, foarte bullish a piețelor în următoarele luni de zile, poate nu imediat și discutăm și despre asta, dar din nou nu cred acea teorie că vine acum, adică pur și simplu pare că vrea să te scoată de pe traiectorie, nu? Vine Jamie Dimon, zice, mamă, economia nasol, vine criză, Bitcoin un scam din nou. Păi din nou, ăștia întotdeauna fac invers din ce zic. Nu ai văzut Jamie Dimon, Bitcoin e un scam, iar JP Morgan deține în momentul de față ETF-ul celor de la BlackRock. Deci cum e treaba până la urmă, știi? Bun, și mai sunt chestii, ați văzut că băncile, o bancă italiană foarte, foarte mare a anunțat mai devreme că are foarte mulți clienți bogați care ar vrea și niște bitcoin, au cumpărat așa de test vreun 1.000.000 momentan. Asta n-ai ajuns încă în zona instituțională de hype masiv, ca să zici ok, nu mai este demand în momentul de față, nu mai e cerere pentru bitcoin în momentul ăsta. Deci nu sunt câteva chestii acolo care nu se pupă momentan. N-ai ajuns în zona de risc, dobânzile sunt la 4,5, trebuie să ai o cădere, n-ai ajuns încă în zona respectivă în care zici ok, foarte fierbinte, nu mai vreau să fac parte din această piață sau din piețe în general, deoarece sunt extra fierbinți după ce au urcat, acum încă o dată, atunci poți să îți pui semne de întrebare în legătură cu piețele. Momentan lucrurile arată cât de cât decent, vedem ce se întâmplă, probabil pauză Jerome Powell va face la final de lună ianuarie, apoi după ce va face pauză, luna februarie la fel va fi una de tranziție, nu văd neapărat un all-time high pe Bitcoin, că asta cred că se gândește toată lumea, până în februarie, nu știu, 10 rămâne de văzut. Sper să mă înșel, dar cred că încă vom mai sta într-o zonă de ciop, cu toate că e posibil acel 89.000 să fi fost bottom-ul, discutăm despre asta imediat. Nu cred că vom merge instant, când merge instant la all-time high, cred că vom mai zăbovi într-un ciop, în care ciopul ăla poate pentru altcoinuri, adică sus-jos, ar putea fi cât de cât interesant pe următoarea perioadă, gen februarie, martie, aprilie, ok? Pentru aceste asset-uri un pic mai speculative, altcoinurile, care momentan n-au avut performanțe notabile, desigur plecând de la ETH. Numai Ripple, ați văzut, Ripple a urcat undeva în zona aia de $3, mulți nu se așteptau, dar v-am zis că până și XRP acumulează de o lungă perioadă. Pe ce urcă acest XRP? Pe acele știri că ar veni un ETF pentru XRP și pe știrile că ar fi ceva demand, ceva cerere pentru un ETF de XRP și unul de Solana, despre care noi am mai vorbit. Acum sunt șanse mari să se aprobe în 2025, deoarece nu mai este Gary Gensler, iar Trump din primele zile probabil va semna niște ordine executive
niște comenzi pentru a avea aceste criptomonede un cadru legislativ mult mai bun decât au avut până acum. Deci pare că ușor am putea intra în piața aia foarte, foarte speculativă pe care o așteaptă toată lumea cel mai probabil din partea altcoinurilor, dar trebuie și dobânzile să mai scadă un pic sau Jerome Powell să se oprească din quantitative tightening și să mai se gândească și el la mai introduce bani în circulație decât a scoate bani din circulație. Momentan măcar să se oprească sau să diminueze scoaterea banilor din circulație tot este excelent, ok? Pentru aseturile mai de risc. N-am mai văzut nimic de aproximativ 3 ani jumate în materie de risc ridicat, de când au început dobânzile să urce, țineți minte, în 2021 la final 2022 în zona aia, dobânzile au foarte mici atunci, la 0 plecând din 2020, de când au început să urce, aseturile de risc n-au mai avut acele recompensele care probabil toată lumea s-a aștepta, adică să avem altcoin season, să avem gain-urile alea masive, ci am avut în mare parte o corecție foarte mare, mai ales pe zona de altcoin-uri și un mers în lateral, iar urcările, de frate, când urcă altcoin-urile vreo 50%, pe urmă cad iar 50% sau urcă 20%, ca 30%. Momentan ești într-o zonă foarte, foarte de lateral. Băi, bine ați venit pe acest live, vă salut pe toți, much love, lăsați comentarii pe chat, cum ați văzut voi astăzi inflația, dacă unii probabil au văzut-o negativ, cu toate că din punctul meu de vedere este o inflație foarte, foarte bună și asta ai fi vrut să vezi, chiar dacă ea este în urcare la 2,9, ne concentrăm foarte, foarte puternic pe partea asta de core, care probabil o să vorbească Jerome Powell mai mult oricum despre core. Dar momentan pare că economia bună. Larry Fink de la BlackRock a zis același lucru, a zis că nu vede o încetinire economică. Asta e destul de bine, deoarece la cine ne uităm noi? Ne uităm la Jamie Dimon, care vrea să manipuleze atât de mult piețe, ne uităm la un Larry Fink care, să zicem, e un pic mai așezat. Azi ăsta a vorbit de bine pe Bitcoin, s-a întâmplat bine. Când a vorbit el bine de Bitcoin, au venit ETF-ul. Deci ne uităm la oamenii ăștia un pic să vedem ce joacă ei, deoarece unii joacă și invers, sigur. Una zic, alta fac, cum e Jamie Dimon, de exemplu, care zice din 2016 că Bitcoin este un scam de fiecare dată când urcă, dar banca ala care este CEO, desigur, deține acel ETF. Deci trebuie să te uiți la mare parte ce fac ei. Dar adopția instituțională nu s-a terminat, ci de-abia acum începe. Și asta zice și Larry Fink în materie de Bitcoin. Și nu e ceva să zic eu să fac hype aici, mamă Bitcoin. Nu, momentan nu vede încetinire pe partea asta. A avut un an excelent ETF-ul celor de la BlackRock, cel mai bun din istorie, peste aur. Deci ce poți să vrei mai mult în materie de ETF de Bitcoin? Vom avea desigur o stabilitate la un moment dat pe Bitcoin și urcări mai puține? Da, îți dai seama că se va stabiliza prețul, dar probabil un pic mai sus, nu în zona asta unde e momentan, 98, 99, vedem, am intrat pe live, imediat a început Bitcoin să scadă. Loviți butonul de like, comentarii, la vedem cine este aici. A început live-ul lui Daniel, piața iar pică. Ce să faci? Vrei? Trebuie să o dea cineva în jos. Că zice lumea, mai scade, mai bată, mai urcări. Rămâne de văzut, mâine, poimâine e important. Joia știm foarte bine că este o zi bearish în general pentru piața. Acum vedem. Bun, it's all good in the hood, zice Ionuț Tanvoia, vivre la libertate este aici, perfect sintezat, zice Tiger. Da, cel puțin așa o gândesc eu. Dacă voi aveți altă opinie, nu e niciun fel de problemă. Eu mă uit la date, ceva nu îmi pare momentul de față pentru a intra în zona aia de recesiune. Nu-mi pare, momentan îmi pare mai mult la o sperietură înainte de urcarea aia un pic mai mare, venită din dobânzi mai micuțe și riscul un pic mai ridicat. Adică n-am văzut anumite chestii pe care de obicei le vedem în zonele astea de hype ridicat pentru a zice, să zicem, top. Deoarece multă lume în zonele alea nu zic ei top, știi? Adică top. Nu zic, nici măcar nu se gândesc la alea. Adică în momentul ăla când e roller coaster-ul mare, când lucrurile cresc, nu se gândesc ei că topul este acolo. Bun. Salutare și în Bitcoin în mare parte n-a avut niciodată un top când Bitcoin, nu știu, era lăguit și stătea în lateral și nu făcea nimic și toată lumea cea gata, topul aici. Nu așa, uitați-vă la ciclurile precedente, nu cred că s-a învățat mult din ciclurile precedente, doar ce natura umană nu se schimbă. Bun. Aici toată lumea, salutări, Ionuț Rusu, 149 de K, topul ciclu pe BTC, iar pe altcoin sunt 3 și 5 în acest moment, după URA și la gara. Unele or să facă mai mult, unele or să facă mai puțin, de asta e bine să ai și pe altcoin-uri, un
portofoliu mai echilibrat. Să înceapă short-ul, zice Gabriel aici, hai cu încă un dump, mai avem niște cașcaval pe margine. E bine că mai ai niște cașcaval pe margine și eu am, cei care și-au făcut temele desigur ar trebui să aibă niște bani pe margine. Eu personal n-am mai cumpărat nimic pe această corecție, am vândut în decembrie, știți foarte bine, o parte pentru a sta liniștit acum. Eram aproape pe ETH, ETH desigur s-au atins targeturile respective pentru ETH și sub $3.000, era zona aia de 2.800-2.600 care îmi plăcea mie, n-a venit zona respectivă, deci nu m-am atins de ETH. De ce? Ca să vă explic raționamentul, am un preț mediu foarte, foarte bun, mult sub $2.000, n-aș vrea să-l cresc. De ce aș vrea să cresc acel preț mediu? Și am suficient ETH. Dacă n-aș fi avut suficient, da, normal, adaug și în zonele astea de pe urcări, nu e niciun fel de problemă. Da, am suficient ETH și nu mă interesează până când n-ajunge destul de jos. Dar pentru cei care poate vreau ETH, sub 3.000 am mai discutat, era o zonă foarte, foarte importantă. O mai discutăm acum, vedem dacă mai atinge zona respectivă de 3.000 sau sub 3.000, imediat discutăm. Dar n-am mai cumpărat nimic pentru că am fost destul de bine poziționat și am stat bine vânzând atunci în decembrie o parte. Acum doar aștept să văd ce se întâmplă cu piața mai departe. Dacă piața vine în regiunile pe care eu le vreau, mai acumulez, dacă nu e niciun fel de problemă, mergem mai departe cu pozițiile pe care le am, poziții foarte, foarte bune. Mulți aici greșesc, nu se uită la prețurile medii, zic ok, vreau să mai cumpăr acum că piața pică, își folosesc tot cash-ul pe care l-au și gata, la următoarea corecție când se duce mai jos nu mai au să cumpere, ok? Și zic ok, ce am făcut? De ce mi-am crescut prețul mediu atât de mult și de-abia atunci se gândesc, ok? Deci câteodată e bine să nu faci nimic, dar depinde de la caz la caz. Poate cazul tău nu i-a fost nevoie să nu faci nimic, ci puteai să execuți ceva poziție atunci pe corecția respectivă, în care a fost o corecție destul de bună, mai ales pe ETH. Din punctul meu de vedere, orice se întâmplă pe ETH de aici până în 10-15 mii, e doar chestiune de timp, probabil până când ETH va ajunge acolo, cu toate că probabil mulți nu mai cred. Ați văzut, hate-ul e destul de mare în materie de ETH când n-am mai făcut nimic de 3 ani și ceva, când a atins all-time high-ul ăla de la $4.800-4.900 în 2021, n-a mai atins zona respectivă. Din punctul meu de vedere, orice în lateral, atât de mult timp pentru ceva ca ETH este excelent pentru cei care vor să acumuleze. Și mai sunt cei care zic, aoleo, dacă veneam și cumpăram acum, ce bine ieșeam, mai bine nu făceam nimic din 2021 până în 2025 și veneam acum și cumpăram acum. Asta e o gândire deficitară după ce, desigur, ai văzut ce s-a întâmplat. Că asta îți face gândirea. Mamă, dacă vindeam eu tot în decembrie, uai, ce bun eram, știi? Dacă parcă într-o barcă, după ce vezi rezultatul, zici, mamă, dacă am fi făcut, dacă am fi dres, dacă nu știu ce. Asta este una pe care gândirea ți-o face și psihologia ți-o face, se joacă cu creierul tău masiv. 2. În 3 ani de zile, tu ai fi avut cu sume mici posibilitatea să acumulezi acest ETH fără să schimbi nivelul de trai și fără să ai un impact masiv. Acum, dacă tu vii și cumperi ETH și acum, după 3 ani și ceva și bagi banii ăia mulți, odată ai scăpat de ei, nu mai sunt. Poți să mai stai ETH și un an, poți să mai stea 2 ani, whatever. Dacă tu acumulai în sfera asta de 3 ani și ceva, frumos, echilibrat, niciun fel de problemă, în fiecare zi, în fiecare săptămână, păi acum cred că erai destul de bine, adică ai fi acumulat foarte, foarte mult cu sume destul de mici pe o perioadă de 3 ani de zile. Este excelent. Dar nu, gândirile mereu sunt din perspectiva asta, din păcate, în piețele financiare, dacă aș fi făcut, dacă aș fi vândut, dacă și cu parcă și cu într-o barcă, ok? Nu trebuie să aveți gândirile astea, trebuie să aveți un plan, trebuie să știți ce vreți de la piață, trebuie să știți riscul pe care vreți să vi-l asumați și să credeți în ideea pe care o aveți, nu? Că de-aia investiți, pentru că știți în chestia în care vreți să investiți. Bun, mai departe, păi Ace a zis ieri că ai cumpărat, n-am mai acumulat. Nu știu ce a zis el, probabil se referea la altceva, dar n-am mai acumulat nimic pe căderea asta. Bun, am văzut influenceri care și-au vândut ETH pentru AI agents. Fiecare face ce vrea, adică poți să-ți vinzi ETH-ul pentru AI agents dacă probabil ai prea mult ETH sau dacă vrei să-ți crești riscul. Dacă vrei să crești riscul, să-ți aloci și o sumă acolo, poți destul de clar să faci asta dacă vrei, dar din punctul meu de vedere, de la caz la caz, nu zic că e rău, de la caz la caz fiecare cum vrea să-și drămească portofoliu.
Bun, mamă, dacă cumpăram BTC în 2010 de 5K, exact, dacă cumpăram în 2010, vindeai în 2012, nu e niciun fel de problemă, dacă nu aveai un plan, la primul pump erai afară și ziceai gata, câți bani am făcut eu acum, îți dai seama. Deci na, păi nu testăm 83, teoria mea era, dacă țineți minte, undeva în zona de 85-88, cu posibil un week în zona de 83, asta era, desigur, până miercuri la CP, am testat 89, deci na, nu pot să fie exact, multă lume stă să uită, Daniel Niță a zis 85-88, trebuie să atingă direct 88, bă, nu trebuie să atingă nimic 88, piața poate să-ți facă înainte, cum s-a întâmplat la 89.000, nu s-a mai dus în 88, ți-a pus niște biduri înainte, deoarece erau foarte mulți care vreau să cumpere în zona respectivă și bum, ți-a făcut bounce înapoi peste 90.000, deci nu e adică să-ți atingă exact, aia era doar o teorie pe o zonă în care, să zicem, mai putea ajunge în zona respectivă, ceea ce a fost destul de aproape, dar nu înseamnă că trebuie să ajungă direct la virgulă. O discutăm imediat, că mulți asta trebuie să ajungă la virgulă. Până când ajunge virgula, eu nu cumpăr. Să ducă la 83, la 82, la 80, la 75, la 73 și nu o să cumpere niciodată. Sau să nu o să ia poziții niciodată, dacă nu ajunge, să zicem, în zona respectivă. Sau probabil mai târziu o să panicheze să cumpere mai sus, nu? De asta. Zic, 88 era o zonă importantă, a testat 89. Acum ce vrei? Să fie exact 88,0000? Nu se poate. Dar teoria a fost bună. De când era în zona de 97, teoria era că probabil se va face înapoi sub 90.000 și bottom-ul va fi undeva în range-ul ăsta săptămâna asta, undeva între 80 și 90. Acum, complicat de zis exact suma la care e bottom-ul, dar vorbim imediat. Bun, cum este cu inflația pe ETH? Pare destul de mare în ultimele luni. Da, pentru că n-am mai avut pe chain atât de multă acțiune. Când nu are pe chain atât de multă acțiune și fiuri de tranzacționare, inflația urcă, dar totuși în ultimii 2 ani de zile este în scădere. Este aproape la același nivel ca cu 2 ani, spre deosebire de Bitcoin care are inflație. Inflația nu este totul, dar totuși este acolo poveste și în zona de inflație, deoarece ai șanse mai mari dacă moneda ta are ceva care face bine și o vezi în fiecare zi că construiește, la un moment dat, desigur, inflația o să fie un factor care o să ajute moneda ta dacă inflația nu este prea mare, ok? De exemplu, Filecoin a avut o inflație foarte, foarte mare. De asta moneda foarte, foarte complicat să urce atât de repede. Deci, din nou, bine, chiar dacă am avut o urcare destul de mare pe zona de inflație, deoarece tranzacțiile, să zicem, sunt pe zona de scădere în continuare pe ETH. Bun. Asta îmi place când te înșel. Pot să mă înșel de multe ori și m-am înșelat și mă voi înșela de multe ori în viitor în materie cu piețele financiare. Teoria, să zicem așa, și execuția contează, planul contează și asta. Nu vă luați că dacă zic eu 85.000 sau 88.000 exact, să duce direct exact în 85. Se-au întâmplat de multe ori ce am zis, adică s-au întâmplat aproape la virgulă de foarte multe ori. Asta nu înseamnă că se va întâmpla mereu, pentru că nu-s Baba Vanga și, globul o să-l vând pe Temu de la Baba Vanga, că nu-s Baba Vanga. Bun. Pe toți s-au mutat pe Solana. Da, momentan toți s-au mutat pe Solana, mai ales pe partea de meme coin-uri. Acum vedem și teoria cu meme coin-urile, că ea nu o să țină la infinit, asta e destul de clar. Încă probabil o să mai fie o urcare partea de meme-uri, că mai e ceva acolo. Bun, haterii de pe chat nu au cumpărat nimic și își bagă unghia în gât să vor să facă bani, dar sunt prea fricoși când scade piața. Da, nu știu, și haterii și ne-haterii bineveniți toți aici, n-am mai banat pe nimeni, fiecare să zică opinia, free speech, baby. Să zică ce vrea, ați văzut și pe Twitter, chiar râd de multe ori, ei nu înțeleg că de fapt mă ajută, oricât să zicem, adică oricât de mult hate ai avea la adresa mea, cu toate că hate-ul este foarte, foarte mic în comunitate, ei de fapt ajută, asta e chestia pe care ei nu o înțeleg în general, dar nu se pot abține, pentru că se trezesc dimineața cu Daniel Niță în gând sau cu oricine altcineva care să zicem au un hate la adresa lui din orice perspectivă, nu știu, a deranjat ceva, a ținut, nu știu, a ținut Hanora cu invers, a pus mâna aici și a enervat, nu știu, a zis că n-a atins 85.000 sau nu știu, a zis invers sau habar n-a. Ceva i-a deranjat sau o postare despre mici, că vorbim și despre asta imediat, ceva i-a deranjat, să trezi dimineața cu Daniel Niță în gând, se culcă cu Daniel Niță în gând, adică nu știu dacă e o viață prea bună, să zicem așa, să faci asta și plus că și-l ajuți pe omul ăla din perspectiva faptului că lași comentarii, intri pe chat, lași comentarii pe Twitter, adică ajutorul este imens acolo
acolo pentru că te duce foarte, foarte sus în algoritm și asta nu înțeleg mulți dintre ei. Dar bineveniți aici, din nou, dacă nu ai un vocabular cu injurii foarte, foarte mari, nu o să te baneze nimeni, sunt oameni pe chat pe care îi știu de atâta timp, care au avut opinii și contra și pro și nu-s genul ăla, dacă totuși încep să înjuri, nu știu, oameni din comentariu, sau aici nu putem să fim niște maimuțe în final. Bun, mai departe. Nu îl iau eu globul, zice Răzvan Andrei aici, destul de scumpă la de la Baba Vanga. Bun, nu cred că ar fi o surpriză ca XRP să depășească capitalizarea ETH-ului. Dacă sunteți vechi aici, că s-a mai întâmplat odată în care XRP-ul a urcat pentru o scurtă perioadă peste ETH, dar în momentul când s-a întâmplat, ETH-ul a spulberat XRP-ul în următoarele luni. Sperăm să se întâmple la data asta, deoarece știi cum e. Ești pe locul 1, ești Bitcoin. Performezi, să zicem așa. Ești pe locul 2, te uiți la Bitcoin, tot crește, nu poți să-l prinzi. Dar nici locul 3 nu vine din spate ca să zici, mamă, ce concurență am. Deci ești destul de ok, dormi bine noaptea, nu e niciun fel de problemă, pe locul 2, locul 1 e la distanță mare, nu pot să-l prind, locul 3 nu pot să mă prindă. Acum, dacă vine locul 3 din spate puternic și vezi că îți stă în spate locul 3, atunci poate te trezești și tu, vine locul 3 și mă nenorocește, trece peste mine, ce facem? Hai și noi, adică să facem ceva. Așa s-a întâmplat în ciclurile precedente, dacă țineți minte. Cred că a avut 2 cicluri din câte țin eu minte exact, probabil 2017-2018 în perioada respectivă. XRP a urcat peste ETH pentru termen scurt. Sperăm de data asta XRP-ul să poată împinge cât de mult, să le vedem la $5. Doamne ajută, mai am un portofel pe care l-am uitat, am uitat niște parole la el, dar fac rost de ele, nu e niciun fel de problemă. Mai am niște XRP acolo din 2021, niște XRP, nu știu, pe la 60 de cenți, 70 de cenți, nu mai știu, în zona respectivă. Acum aș vrea să fac rost de portofelul ăla un pic, nu e o sumă exorbitant de mare, dar e o sumă bună. Ai putea să faci o vacanță mișto undeva departe cu suma respectivă din XRP, dar da, cred că v-am zis, XRP n-a terminat benzina, m-am întrebat și pe Patreon dacă a terminat benzina, v-am zis probabil 3 plus, chiar 4, 5, rămâne de văzut, dar merge pe principiul ăsta că vine ETF-ul. La momentul ăla când se întâmplă, probabil și ăsta e un asset bun de shortat, să zicem așa. Bun. XRP, vezi peste 3.5? Da, văd peste 3.5. Are tracțiune. A stat foarte mult în reacumulare. N-a făcut all-time high în 2021, dacă țineți bine minte XRP-ul. Adică n-a mai atins zona aia de 3 sau cât a fost în 2017. Deci da, o lungă perioadă a reacumulat. Astea vechi reacumulează o lungă perioadă. Când dau drumul la mutare, nu le mai oprești. Foarte greu să le mai oprești după. Vedem ADA la $3 și ADA ar putea peste 2. 3 rămâne de văzut. Dar ADA nu mai are așa multă relevanță spre deosebire de XRP, care are măcar ceva acolo care vine pentru XRP, l-are pe Brad Garlinghouse acolo lângă Trump, are chestii, vine ETF, Ada Cardano îl are pe Charles Hoskinson, care n-a făcut absolut nimic momentan, iar Ada Cardano, nu știu, a rămas în urmă mare. Mult. Ce a făcut bine Ada Cardano că s-a dus în Africa, dar nu i-a ajutat nici atât de mult și plus au cheltuit foarte, foarte multe fonduri în ultimii ani, pe care puteau să-i pună în monedă, să pompeze moneda mai sus. Bun, pump and dump, la care? La XRP sau face și ADA 3, eu zice că peste 2 face. Nu vă mai încântați cu XRP și nu-l mai cumpărați cu ETH și nu rulează nici naiba pe el, totul se rezume la compania Ripple. Da, puțin lumea știe că Vitalik a lucrat acolo, da, asta foarte mult în trecut. Da, se duce la Ripple. Sunt două chestii, ai ETF-ul pe care pe XRP se poate aproba, plus sunt anumite zvonuri că Ripple se duce public pe bursa americană. Deci ai aceste două combinate pentru 2025, de asta aveți urcările astea pe XRP. Am și eu ceva XRP, destul de puțin totuși, deoarece nu sunt mare fan XRP, dar totuși, uite, vezi, astea vechi de cât performează decent. În ce face DXY și BTCD? În cădere, și DXY ar trebui să fie și BTCD-ul ar trebui să fie, adică trebuie să intrăm ușor pe zona aia de risc. Problema sunt în momentul de față acele dobânzi sau nici măcar dobânzile, acel quantitative tightening de care Jerome Powell trebuie să ne scape într-un fel sau altul, deoarece nu putem avea acel hype mare, iar Trump probabil îi va da. Îți dai seama, vine Trump ăsta e și el un pic dus într-un fel sau altul, dar câteodată e dus bine în materie în care își pune ceva
ceva în gând, bă, câteodată face și cred că odată ce a zis că dobânzile trebuie să pice, dobânzile or să pice, nu? Cred că asta e destul de clar. Că îl va forța pe Jerome, dar îl va forța din diferite direcții. Cum? Păi punând datele financiare pe care le pot măslui, cum le-a măsluit Biden. Era să zic familia Biden. Administrația Biden când a măsluit piața muncii, așa o va măslui și Trump. Cum va vrea el, în ce direcție o va duce el, acolo va vrea. Dacă vrea dobânzi mai mici, duce piața muncii sus, bam, dobânzile cad. Niciun fel de problemă. Sau face un crash economic, bam, crash economic, pică piețele, îl sună pe Jerry, uite la pică, tăiem dobânda și totuși, tot o să ajungă la teoria de a tăia de dobânzi, adică n-are cum scăpa, îl manipulează până la urmă, dacă el zice nu, adică el n-ar trebui să răspundă politic Jerome Powell, tot îl manipulează într-un fel sau altul, cum a făcut și democrații până acum. Bun. Quantitative tightening de care zice Ben de 6 luni. Da, quantitative tightening este problematic din punct de vedere al performanțelor pe partea de risc, cu toate că sunt foarte mulți bani pe margine, trilioane pe margine și asta e o altă teorie, trilioane pe margine, mai Buffett are nu știu câte miliarde, mai sunt și alții, nu știu, vreo 10-15 trilioane cred că sunt undeva pe margine. Alte multe trilioane sunt băgate în companiile americane și în Bitcoin, fără a avea prea mult risc. De ce? Pentru că așa e piața, ai dobânzile ridicate, nu știi, vine Trump, incertitudine geopolitică, asta, te bagi în astea mari, nu? Și stai pe margine până când vezi ce se întâmplă. Dar imaginează momentul când o să ai ceva claritate, o să pice dobânzile, îți dai seama cum vor intra banii aia, destul de rapid. Sunt mulți încă bani pe margine, încă mulți înțeleg câți bani încă sunt pe margine în momentul de față, care așteaptă momentul de intrat. Bun, și probabil cripto va fi o mare piață pentru această speculă un pic mai agresivă când va reveni riscul, deoarece unde te gândești? Trump, Trump e cu cripto, vrea să facă din piața de cripto cea mai mare, cea mai puternică, vrea să fie legată de bursa americană acolo, adică e destul de clar din punctul meu de vedere. SUI e de ajuns să se dubleze de aici. SUI mai am suficient, n-are piața cât am eu să vând în continuare, am tot vândut, cred că vreo 30% din poziție, mai am 70% din poziție. Că mai sunt hater în general, când a vândut Daniel Niță, nu știu, atunci era de cumpărat, nu știu, da, eu zic mereu ce procentaje vând, eu nu știu genul ăla să zic, știu când e topul la SUI, topul la SUI, am citit în Glob, topul la SUI este în zona de 5, acolo îmi vând tot SUI-ul. Asta e pentru fantasme, pentru cei care nu fac niciodată bani din piețele financiare sau au noroc odată. Pe bine mă interesează să meargă bine pe termen lung. Ok, deci la SUI mai am de vândut, n-are piața că mai am de vândut SUI peste zona de, probabil următorul sel o să fie peste 6, probabil n-a pus topul, probabil mai are de urcat. Daniel, vreau înapoi în bear, era mai fine. Poți să ai și bear 2026-2027, rămâne de văzut, o să ai și bear. Ce vine după bull? După bull vine bear. Acum mulți ar zice, care bull? Nu, asta zic. Bull a fost pe anumite zone, puține ce este drept, pe cele mai nespeculative zone, și aici mă refer la Bitcoin, mă refer la cele 7 companii din bursa americană și încă câteva răzlețe, dacă te uiți la un SUI, dacă te uiți la o Solana, dacă te uiți. În rest, n-ai avut încă, să zicem așa, acea bubuială masivă pe care o vezi în general în topurile de bull market, adică nu le-ai avut încă, dar după bull market, care suntem în bull market, ultima parte e cea mai speculativă de cele mai multe ori, în care probabil vom intra în 2025, poate chiar și în 2026, apoi desigur după bull market vine bear, tu trebuie să te pregătești de acum trebuie să te pregătești de zona de bear market, dar nu totodată, că pe urmă totodată stai și te uiți cum toate ele urcă, te uiți la analistul ăla care zice gata, mamă, inflația, criza, arată lucrurile rău, așa a zis și anul trecut, așa a zis și acum 2 ani, așa a zis și acum 3 ani, acum și 5 ani și totuși lucrurile nu prea că arată atât de rău, știi, adică la un moment dat o să vină, dacă până când te uiți tu la analistul ăla care zice numai de rău și tu ieși din piață de tot și pe urmă stai să te uiți cum se duce bursa la all-time high, Bitcoin all-time high, până și Celestia la all-time high, până și SUI la all-time high, e cea mai mare durere. Cea mai mare durere nu e să nu investești, e să investești, să vinzi prea devreme și să vezi că se duc toate mai sus. Aia e cea mai mare durere din punct de vedere de investiții, ok? Bun, Brătan, în ce a investi acum 100 de cap? Mulțumesc. Nu prea multe lucruri. Multă lume m-au întrebat. Mai fac 1 la 1. Daniel, cum să-mi cresc riscul? În ce să bag? În ce să fac? Oameni care deja mai aveau investiții.
stați pe loc. Nu e momentul excelent să pui 100 de cap, poate pentru tine, nu știu, sunt 10% din veniturile tale. Sau poate sunt toate veniturile tale, sau poate sunt jumate. Zici, mamă, 100 de cap, bag acum. Cu ce plan, cu ce idee, în ce, să zicem, te-ar interesa, în cripto, în acțiuni, în bonds, în ce? Adică, e foarte greu acum să ai, după ce ești în ciclul ăsta de bull, o idee în ce ai investi acum 100 de cap. Bitcoin, de exemplu, e la zona de 100.000. A investi acum, să zicem, 200.000, din punctul meu de vedere, riscul nu este reward-ul suficient pentru a investi 100 de ca acum în Bitcoin. Dacă tu ții Bitcoin în următorii 5 ani și îl gândești în zona aia, da, poți să începi cu o investiție acum. Ce mi se pare încă relevant este ETH. Dacă aș avea 100 de ca acum, aș începe cu ETH, o singură monedă sau hai poate două, da, aș începe cu ETH, ok? 10% din banii aia. Deci aș băga, eu personal, nu e sfat financiar, 100 de ca, 10k ETH, acum. Acum nu mă interesează, orice e sub all-time high nu mă interesează la ETH dacă n-am o poziție. Acum aș băga 10.000, apoi aș aștepta să văd ce se întâmplă în sfera asta. Dacă în 2-3 săptămâni, o lună, tot e în zona asta, aș mai băga încă 5%. Dacă, să zicem așa, pică, aș mai băga așa, aș mai băga așa, dar n-aș începe cu 100.000 toți bani. Adică dacă aș avea 100.000 de investit, n-aș băga 100.000 acum. Numai dacă aș privi-o pe 5 ani. Privi-o pe 5 ani, nu e ce fel de problemă. Dacă mai scade, am răbdare sau mai aduc fonduri de acasă, dar nici atunci 100% nu este indicat. De ce? Piețele sunt foarte sus acum, chiar dacă ele pot merge mai sus și asta e probabilitatea, riscul pentru tine este în continuare mult mai mare decât era în 2022, 2023 sau chiar la începutul anului 2024. Deja ești cu risc mai mare până când prins crash-ul și atunci te uiți cu 100.000, că din 100.000 mai rămâi cu 50 sau 30 sau 20.000 în crash-ul respectiv și nu faci absolut nimic. Depinde și ce vrei. Poți să te uiți atent dacă vrei să aștepți în cash, ceea ce normal așa ar trebui să faci. Bagi 10%, eu aș alege o monedă, maxim 2, aș alege ETH, 10.000, aș aștepta să văd ce se întâmplă mai departe. Pică, cumpăr. Nu pică, 5%. Pică, 10% din ce mai am. Și tot așa. Ok? Și pe urmă, desigur, m-aș uita dacă aș mai avea un risc mai mic decât ETH, să zicem în sfera asta, deoarece ești pe nivel de risc. Pe nivel de risc median ești la ETH și pe un risc mai scăzut poți să te uiți la Bitcoin, nu poți să te uiți la Bitcoin, deoarece este foarte, foarte sus în momentul de față. Te poți uita la obligațiuni, ai văzut că yield-urile alea sunt foarte, foarte sus. Te poți uita la TLT. Na, acolo îți face TLT-ul tot așa, într-un crash financiar îți poate face 15, 20, 30% spre deosebire de aceste bonzuri yield-uri care poate să-ți facă 4,5%. Pe România, de exemplu, ai 7-8%, nu bați nici inflație. Deci, din nou, dar decât poate să-i ții într-o zonă de cash în contul bancar, poate vrea să blochezi, să zicem așa, o parte dintre ei pe un 7%. Dacă riscul tău este scăzut, dacă riscul este median, aș începe cu ETH și aș aloca la poziția respectivă, mi se pare cel mai easy play în momentul de față. Pe risc mai ridicat, adică dacă ai vrea mai risc mai ridicat, 100.000 pentru tine, semințe, adică mamă, 100.000 mă duc, nu e niciun fel de problemă, cheltuiesc într-o zi. Te uiți la Ethena, te uiți la ZK, te uiți la TIA, te uiți la astea care sunt într-o formațiune de bottom de ceva timp și nu le bagă nimeni în seamă. Desigur Ethena a urcat, dar de exemplu TIA nu prea și e într-o formațiune de bottom destul de frumoasă, dar riscul este mai ridicat acolo, nu? Că ești în alcool un pic mai speculative. Te uiți la cele care formează foarte, foarte bune bottom-uri și noi le-am mai discutat aici pe canal și le vom mai discuta. În continuare vom face analiză, desigur, un pic mai târziu, vom trece probabil încă vreo 30 de minute, vom mai discuta aici despre anumite subiecte care s-au mai întâmplat și apoi vom trece la analiză și o să vezi anumite chestii interesante acolo. Vrei risc și mai mare? Te uiți la AI Agents, care e un destul de hot topic, vezi scăderi mari, atunci vrei să intri, de exemplu cum au fost cele de acum câteva zile, nu am luat poziții momentan, dar probabil o să iau ceva poziții în agenți, în portofoliu de risc, te uiți la DSC, la Decentralized Science, unde și acolo sunt capitalizările mai mici și ai riscul mai ridicat. Depinde ce vrei, știi, depinde pe ce zonă. Dar 2025 nu este un an bun să începi cu o investiție mare. 2022 era un an bun să începi cu o investiție mai mare. 2023 era un an bun. Acum probabil voi avea un an bun 2026, 2027 probabil pentru a începe din nou după
un crash mai mare cu o investiție mai bună. Sau poți să aștepți crash-ul ăla, poate vine. Eu zic că mandatul lui Trump minim 2 vom avea mari, poate unul și mai mare, asta rămâne de văzut, dar mandatul lui Trump de obicei iese scânteia, adică iese scânteia de undeva, deci cred că o să ai posibilități, dar trebuie să ai ceva răbdare, adică nu intri cu capul în față că am auzit eu, acum îți bagă 100.000. Nu merge așa, nu merge. Bun. Și mulți vor să și crească riscul, știi? Adică au deja, adică sunt bine poziționați, dar simt ei că n-au suficient. Adică simt că n-au suficient, știi? Adică mai am, Daniel, încă 100.000 pe margine. Mai am încă 50.000 pe margine și le arde buza, știi? Ca la parior sau ca la, nu știu, gambler sau le arde buza să-i bagi și pe aia, adică să bagi până la ultimul leuț. Până la ultimul leuț trebuie băgat și ăla pe zona de investiții. Acum trebuie băgat. Și din nou este o greșeală, adică piața asta te face să zici, uite cât de bine a mers până acum, stau bine, dar vreau mai mult. Și când vrei mai mult și vrei mai mult, atunci crezi prețurile medii, atunci intri în poziții pe care n-ar trebui să intri, atunci te panichezi pe un crash, cum a fost ăsta de acum, adică dacă îți făceai manevra asta, ziceai, mamă, vreau mai mult, luai ETH la 3700 de exemplu sau la 3800, doar ce vreau mai mult și se ducea la 2900, îți tremurau, zice, mamă, ce am făcut, mi-am crescut prețul mediu, acum am prețul mediu 3500 și acum mai 2900. Vine bear market-ul, mor, nu mai am ce fac. Vezi, asta e echilibru. De asta nu mulți înțeleg piețele financiare, cred că le înțeleg, dar în momentul în care se întâmplă devin greedy, adică vor și mai mult, și atunci acel greed te duce în jos de fiecare dată. ETH la același preț oricum, fenomenal. 3 ani de zile puteai să pui $10 în ETH, fenomenal, nu e niciun fel de problemă. Și pentru cei, piața asta dă și pentru cei care n-au fonduri mari, adică 3 ani de zile puteai să bagi destul de bine, peste 1500, nu? De cât e? 365? Fă tu socoteala, 1000 și un pic de zile, 1100, 1050, 1000 și ceva de zile, nu contează. Nu știu exact cât e, dar 1000 și ceva de zile aveai, dacă băgai. Până acum, cu sume mici, puteai să faci și tu ceva, nu? Puteai să acumulezi și tu ceva. Și în momentul când urcă, la un moment dat, nu? Că nu merge doar în lateral sau în jos, atunci poți să ai gain-urile mai mari. Am mai explicat-o la început. Mulți se gândesc, au trecut 4 ani. Păi da, pentru că în aia 4 ani stai și te-ai uitat. Sau 3 ani stai și te-ai uitat în general. Am cumpărat 2021 și apoi n-ai mai adăugat sau n-ai mai vrut să adaugi. Care-i graba? Care-i graba? Dacă tu crezi că ETH va crește, care-i graba să crească? Adică care-i graba? Îți poziționezi, îți pui acolo în ETH cât vrei, poate strângi o sumă foarte, foarte frumoasă acolo și atunci, în momentul când crește, atunci ai niște roade foarte, foarte mari. Decât să gândești mic, că bag acum 10.000, fac 30.000. Poate ajungi să bagi 50.000 ușor și îl face 3x, faci mult mai mult, faci 150.000 sau 200.000. Think big, nu mai gândi mic. Bun. Exact, și BTC a făcut 5x lejer din bottom sau de unde? Din bottom, nu? Păi ai avut 2021 topul și apoi 2024 a făcut all-time high, all-time high fake și apoi în 2024 la final, deci la început a făcut fake, la final a făcut un all-time high mult mai mare. Acum nu ești nici măcar 2x față de 69.000, dar probabil vei fi pentru Bitcoin. 2x jumate, 3 ar putea să facă în ciclul ăsta de bull market. Dar din nou, dacă ai fi pus în sfera aia în Bitcoin un leu, știi cum era, un leu, dar și 10, tot erai bine, nu? Așteptat, bam, am lateral, tot ce aveai de făcut era să acumulezi. Tot ce aveai de făcut era să acumulezi zona respectivă în loc să plângi. Doamne, când mai crește. La un moment dat a început să crească, dar am putut să ții ecranul și ai zis am prea puțin Bitcoin. Bine. Așa va fi și cu ETH mai devreme sau mai târziu. Va crește. Că nu te aștepți și zici, dacă aș mai fi acumulat și eu, dacă, revii din nou la dacă. Scoate dacă tu zici dacă, dă-ți 2 palme, n-ar trebui să zici dacă. Dacă asta e o chestie foarte nocivă pentru tine. Dacă aș fi făcut, dacă aș fi dres, dacă nu știu ce, de asta 80% dintre oameni vorbesc, bă, dacă când se execute, nu mai execută și acolo se face diferența la executare. Vorbesc, fac aia, să duce Bitcoin la 90.000 cumpăr, să duce Bitcoin acolo, ETH și în fiecare zi, după 7 zile nu mai vezi că mai cumpără, se întoarce peste 6 luni, la același preț, Doamne, ce s-a întâmplat? Poate se întoarce peste un an, $10.000 ETH, dacă mai cumpăram și eu, dacă și cu parcă. Bun.
Mai departe, mai vreți și butonul de like. Yes, sir. Like aici, live-urile astea ca de fiecare dată lungi, dar zic eu foarte, foarte frumoase. Foarte frumoase. Eu cred că ETH o să performeze ultimul. Din punct de vedere, rămâne de văzut când va performa ETH și nu asta. Important e ca tu să ai poziționarea, nu? Dacă vrei. Dacă vrei. Pentru cine ce e important? Bă, poziționarea, asta e. ETH. Pui tot portofoliul în ETH, poate ETH nu performează. Nu pui pe tot. Ai o încredere mare în ETH? Da, pui și tu 30%, 20%, 50% în ETH. Restul mai duci și în alte zone, nu? Ca să scazi un pic, să zicem, din riscul în care ETH poate nu va performa deloc, din diferite motive. Cu toate că are toate lucrurile acolo pentru ca mai devreme sau mai târziu să se întâmple. Bun. Eu nu am mai băut nimic și apoi am prins și aici pe BTC, cred că zice Andrei Rusu aici. Bun. La, când era la 15.800, de ce n-au luat? Că erau toți bearish, gata să duce la 0. Păi e aceeași psihologie ca de fiecare dată, dar nu e numai la Bitcoin, e de obicei și aici mulți se împiedică, deoarece mulți vor să prindă bottom-ul exact și vor mai jos de fiecare dată să se uită la un analist care la zice că se duce la 3.000, la 4.000 sau unul care zice că se duce la 100.000, la 1.000.000, la 3 milioane. Nu trebuie. Asta e doar așa de internet. Trebuie să ai planul bine definitivat. Trebuie să știi riscul, trebuie să știi toate astea. Nu bagi tot odată că acolo știu eu, acolo. De unde? Este o probabilitate, bă, să nu se întâmple așa. Atunci ce faci? Rămâi cu izmenele în vine? Sau rămâi pe lângă? Ce faci atunci? Adică nu se mai întâmplă, nu se mai gândesc la astea. La ei se gândesc abia după. Aoleo, dacă aș fi vândut. Aoleo, dacă aș fi cumpărat. Aoleo, dacă ar fi... Dacă, mamă, două palme, dă-ți două, mai zici dacă, dă-ți două, n-are rost cuvântul ăsta, adică n-are rost, tu deja vezi dinainte, nu? E, mamă, dacă aș fi luat, dacă aș fi făcut, dacă aș fi pus la pariuri biletul ăla, dacă nu știu, păi deja tu ai văzut viitorul, adică el s-a întâmplat, adică tu s-a întâmplat ce ai văzut, ești foarte biased, adică în momentul respectiv, n-avei cum exact să știi tu că se va întâmpla X, Y sau Z. Bun. Mai departe, ce e mai rău să fii prea bearish sau prea bullish? Prea bearish. Din experiența pe care o am aici, mai rău este să fii prea bearish în materie mai ales de Bitcoin. Deoarece Bitcoin îți face gain-uri destul de mari, iar când scade există oportunitate, mai ales când el e sub 50% din prețul de all-time high în momentul ăla. Dacă tu ești prea bearish, în momentul ăla nu o să cumperi acele zone de oportunitate și atunci o să regreți. Okay? Când ești prea bullish se mai poate regla, să zicem. E bine, ești într-o poziție măcar, îți crește portofoliul, ești prea bullish din perspectiva asta, dar măcar ai ceva acolo. Așa n-ai nimic, adică nu intri în zonele alea sau chiar și vinzi. Deci e mult mai rău să fii bearish pe termen lung. Mult mai rău, deoarece trăim într-o economie în care banii se printează. Nu? Și atâta timp cât se printează asset-urile, mai ales precum Bitcoin, dar și equities, după cum vezi, bursa americană, și merg mai în sus, deoarece sunt foarte mulți bani care întotdeauna duc mult mai sus. Merge asta pentru că dolarul este World Reserve Currency, am mai vorbit despre asta și toată lumea va vrea dolarul. Acum vedem cât o mai ține, că nu se ține la infinit, nu? Momentan, atâta timp când nu se schimbă nimic și banii se printează în același fel și economia SUA merge în același fel, lucrurile vor merge în același fel și la fel. Adică nu e, nici data asta nu e diferit. Și cum e, cele mai nasoale cuvinte, de data asta este diferit. Poate să fie un pic mai altfel, dar diferit nu prea, deoarece natura umană. De câte ori ți-ai zis, de data asta cumpăr, de data asta nu mă mai las influențat, mamă, pică piața, vezi acolo, la știri, că nu știu ce s-a întâmplat, că vinde BlackRock, că vinde Elon Musk, că vine așa. N-ai mai luat, nu? N-ai mai luat. Natura umană nu se schimbă atât de ușor de la an la an, în niciun caz. Adelin, mersi pentru 10 de ani membership, loviți chat-ul că ne-am aprins un pic aici. Ne-am aprins, dar bine ne-am aprins bine. Bun, mai departe, 33 TIA. Ce, ai 33 TIA sau vrea să fie 33 TIA? TIA, domnilor, nu se cumpără până când ajunge la $20. Auziți de la Daniel Nița această zicare. Deci până când TIA ajunge la $20, ea nu este sexy. Când să ajungă la $20, o să fie cea mai sexy de pe planetă, la fel ca Polkadot. Nu e sexy. Bottom-urile de ce să fie sexy?
De ce să fie bottom-urile sexy? Nu, da? Mai bine să fie topurile sexy decât bottom-urile sexy. Adică în loc să-ți iei niște risc în zonele astea de jos, mai bine ți iei risc când urcă, cum zice acum, în ce să bagă 100.000? Păi bagă în Bitcoin acum 100.000, să vezi când se duce la 70 că tremuri. Adică nu vrei, știi? Deci TIA se cumpără la 20, nu se cumpără la 5. Adică ce ai cumpărat TIA la $5 când e zona de bottom? Și tu ești mai fraier. Eu sunt șmecher, cumpăr când ajunge la $20. Atunci să cumpără TIA. Până atunci n-ai voie, adică n-ai ce căuta. Bun. Să cumpere toți la 20. Ace, mersi pentru 5 Alianța Membership aici. A avut și el live astăzi, am fost și eu la el pe live. A atât destul de bine pe inflație. A citat acel 2,9. Bun. TIA, $2. Se poate, și Solana a fost în zona respectivă 2-3 și s-a crezut că s-a terminat și s-a dus mai sus. La Solana de 2 ori s-a crezut că s-a terminat, s-a dus mai sus. Nu cred că s-a terminat pentru TIA. Cred că pentru TIA de-abia acum se reacumulează piața, dar durează, adică nu ești în zona aia de risc, nu ești în zona în care se cumpără orice și vine lichiditatea foarte, foarte rapid. Nu ești încă în zona respectivă, dar asta poate să fie din nou pentru cei care au simțit răbdare și răbdarea este un factor foarte important, o zonă bună în care un risc decent, adică un risc decent. ARB mai face ceva? În aceeași perspectivă, că ceva în ce aș acumula. ARB în aceea zonă de risc foarte bună din punctul meu de vedere pe partea de risc și recompensă, dar clar că ele intră într-un risc mai median ridicat față de ETH care e median și Bitcoin care e scăzut. Adică depinde și ce investor ești ca profil de risc. Bun. Dar din nou, la fel, cred că arbitru este într-o zonă excelentă de reacumulare macro. Încă 10, loviți chat-ul să curgă. Aveți butonul de like aici, vi-l arăt și discutăm imediat mai departe despre toate, intrăm pe grafice și tot, le găsiți aici, bam. Deci butonul de like îl găsiți aici, l-apăsați și bam, se întâmplă magie, se întâmplă vrăjitorie. Bun, cred că din greșeală am pus pe tot ecranul, stai să vedem cum facem să se vadă bine, cred că trebuie să facem așa, perfect, și să mutăm un pic mai la stânga, cam așa. Bun, deci aveți butonul de like exact aici. Bun, mai departe. Ștefan o să așteptă la 20 și nu vinde, se duce cu ea în ber. Nu, greșelile s-au mai făcut, îți dai seama, dar și lucruri bune s-au mai făcut și din perspectiva mea și din perspectiva lui din aceste cicluri. Nu poți fi perfect din perspectiva execuțiilor de fiecare dată. Dar nu, cred că nu se duce cu ea. După cum vezi, cu Sui nu s-a dus, a cumpărat destul de bine, similar cu mine și acum a început să vândă, ceea ce e normal. Adică la Sui aici, din nou, să cumperi Sui acum, într-o chance, să cumperi Sui acum. Sui se poate duce la $20, dar riscul deja mi se pare median spre ridicat, mai ales când o să urce peste 6, 7, nu mai zic peste 10. Prea sus, adică riscul pentru a zice ok, e foarte important acum. Nu, era important când era 70 de cenți, cum e acum arbitru, cum e acum TIA. Adică în zonele astea vrei să-ți poziționezi bidurile, să-ți creezi, să zicem așa, acele intrări și apoi răbdare. Atât. Greu, pare ușor, dar e greu. Vreau și eu Bitcoin la 200k să-mi iau un tractor. Bun, sau am și o greșeală la care o greșeală de aia cu 20k. Nu am și o greșeală de aia cu 20k. Te referi la monedă, să o cumperi să facă 20k. Vezi anul ăsta revenire pe piața din China. Ar trebui la cât au printat și probabil vor mai printa. Crypto s-a găsit cardul, nu știu, cred că din nou și-a găsit cardul, data aici 20, încă 20. Țineți minte live-ul la Epic când încercam să-l țin să nu mai doneze. Pare că bull market-ul revine, este? Sau? E ok, o să iau banii la poker săptămâna viitoare. O să facem un home game probabil săptămâna viitoare. Și poate cine știe și altceva. Nu pot să vă zic mai multe momentan, că nu e încă confirmat, dar când e confirmat o să vă zic mai multe chestii în legătură cu un poker într-o altă zonă. Bun. Bravo, comunitate, testăm cardul, da, merge, pare că merge cardul lui Ace. Saga aici, mai urmează NIO stock, probabil da, dar încă nu și-a găsit bottom-ul. Mai am niște buyer pe NIO dacă se duce spre zona de 2-3 în zona respectivă, dar vorbim imediat. Îmi construiesc o poziție pe NIO, n-am prea mult din portofoliu NIO, dar aș vrea. Și Alibaba
Alibaba mult mai important decât NIO, adică NIO mai mult mai speculativ, dar Baba probabil va performa bine la un moment dat. Bun, deci da, la cât au printat, au inflație mică, printează și o să mai aibă nevoie de printat. Problema masivă a planetei nu va fi inflația, va fi deflația, cum a fost de fiecare dată. Mulți se gândesc, mamă, inflație. Nu, deflația. Probabil SUA o să ducă sub 2% inflație în următorii 2 ani, cel puțin asta aproximez, cu avansul tehnologic, cu toate astea vor duce la prețuri mai mici ulterior și atunci o să intri în zona de deflație acută. Nu mai poți să ții prețurile astea la infinit, având în vedere că tehnologia tot urcă și tot urcă și tot urcă. Inteligența artificială o să ducă din nou prețurile jos mai devreme sau mai târziu și atunci o să intri în zona de deflație. În care zona de deflație? Atunci, dacă nu știu să gestionezi bine din punct de vedere economic, poți să aibă probleme mari, cum ai avut în 1929 pe marea criză economică de atunci, care desigur a venit dintr-o zonă de deflație, care probabil și asta tot dintr-o deflație va veni. Problema mai mare, a zice, și atunci va fi nasol. Toată lumea, cel puțin așa o văd eu, și dacă vă gândiți logic, chiar gândiți-vă și voi logic un pic aici. Toată lumea se uită la inflație în momentul de față ca acel mare baubau. Mare baubau, inflație, hai să o ducem în jos, hai să o ducem în jos. Mă, ce se întâmplă în momentul când toată lumea o să zică, da, inflația la 2%, s-a atins targetul, toată lumea euforică, piețele baby, piețele urcă, trec toată lumea, gata, soft landing. Bă, și apoi inflația pică sub 2%, se duce la 1, de exemplu, în următorul an. Ce crezi că se întâmplă atunci? A? Atunci probabil o să fie chestia aia de euforie masivă. Da, mă, inflația la 2%, am pus-o, gata, nu mai e nicio problemă. Și de fapt de atunci se înceapă probleme economice. Este chat sau nu este? Vorbește prost Daniel Niță sau nu vorbește prost? Istoria ne va spune dacă vorbește prost. Dar din nou, asta va fi un indicator negativ. Inflația înapoi la 2%. Nu o să fie un indicator foarte pozitiv pe termen lung. Pe termen scurt, da, ar putea duce euforia aia mare, deoarece dacă se duce la 2%, atunci Fedul va interveni să printeze în momentul ăla, că își dă seama, mamă, intrăm în deflație. Dar nu cred că poate să o țină în momentul ăla. Aș cred că se va duce mai jos. Uite la Japonia, de exemplu, care au avut deflație atâta timp. Ce s-a întâmplat? Au dus-o bine japonezii pe bursa americană? N-au dus-o bine pe bursa internă japoneză. N-au dus-o. Deflația este moartea. Deflația e coasa, de fapt. Inflația poți să o mai faci, să o mai dregi, să o mai... Bă, dacă în deflația vine și nu mai poți să o stăvilești, e nasol. E foarte, foarte nasol. Bun. Hai cu cardul de Multivers X. Deflația e mai rău decât inflația. Yes. Și cred că de acolo multă lume o să o înțeleagă total greșit, cum au înțeles-o și până acum, în momentul ăla când se va întâmpla. Și atunci va fi nasol. Bun. Deflația a fost cauzată de prăbușirea cererilor și de reducerea drastică a cheltuielilor consumatorilor și întreprind. Da, corect. Data asta vedem din ce zonă vine. Dar probabil se va întâmpla ceva similar. Acum vedem. Dar probabil deflația data asta va veni din aportul tehnologic masiv, care la un moment dat, desigur, va face lucrurile mult mai ieftine. Ele oricum sunt momentan ținute artificial sus, deoarece vedeți inflația asta, 2,9. Ea nu e 2,9, mai auzi și în România, 4, 6. De fapt e ea mult mai mare, nu? Inflația. Dar ce prețurile sunt ținute artificial? Nu poți să-i spui lui unul care a urcat deja prețurile acum 3 luni să zici, bă, coboară prețurile. Nu poți să-i zici, ăla întotdeauna face profit mai sus și de asta vedeți companiile astea americane, care desigur o să vedem raportările, o să începem cu băncile, desigur ca de fiecare dată raportări financiare și apoi o să vedem și partea de tech la final de lună, dar vedeți profitabilitatea mare. De ce? Bă, vedeți că mereu lovesc, deoarece inflația a picat, a fost la 9% inflația în SUA, 9,1 inflația în SUA, a picat destul de mult, ăștia au ridicat prețurile, dar prețurile au rămas acolo. De asta că fac atât de mult profit și momentan încă sunt bani, dar în momentul când se termine povestea o să fie nasol, că na, și companiile nu o să mai facă, atunci o să trebuiască lejer să se ridice, să coboare prețurile normal, cu un șomaj destul de mare venit din zona de inteligență artificială mai devreme sau mai târziu și atunci intri într-o bulă de deflație. Bun. Mai departe. La cât am băut, mă uit la tine, mai ceva ca la Netflix, zice Gabriel. Păi e cam ca la Netflix, dar măcar aici înveți ceva, spre deosebire de Netflix. Nu zic că Netflix nu e, câteodată din când în când te mai uiți și tu, poate. Te duci cu iubita, mă pui pe canapea, hai la un Netflix, hai la un chill, astea. Bun. Jesus, ENA, media 0,22, ar fi bine, barem un 3, ENA cred că se duce, da. ENA cred că se duce, ZK cred că se duce, din nou, aici sunt zonele de construit poziții
poziții din punctul meu de vedere pe astea. Bine, era extrem de bine ENA la 30 de cenți unde am construit eu o poziție, sau era bine ZK în zona de 11, dar dacă mai vine acolo să mai adaug, da, pentru că mai vreau să cresc un pic poziția în ZK și probabil și în ENA dacă îmi dă posibilitatea sub 50 de cenți. Dacă nu, aia e. AI va prăbuși locurile de muncă și de aici poate pleca o altfel de criză. Da, mulți zic că AI-ul doar este o bulă. Bă, poate să fie, dar din bula aia tot rămâne ceva. A fost bula și tehnologică în 2000. Am avut și cripto în bulă. Mereu a rămas ceva, știi, în spate. Ceva care, la un moment dat, a dus agenții de inteligență artificială. Nu vorbește degeaba Google, nu vorbește degeaba OpenAI, nu degeaba vorbește Microsoft. Nu degeaba. E clar că acolo este ceva și vor fi foarte multe automatizări. Foarte multe automatizări și foarte multe joburi tăiate în următorii ani. Și clar că din astea produsele vor fi mai ieftine, companiile nu vor avea nevoie să țină prețurile sus, deoarece vor avea câțiva roboți care vor lucra ei acolo, iar forța de muncă o va da afară, nu? E destul de clar. Și atunci unde ajungi? La deflație. La deflație. Toate drumurile duc la deflație. Eu nu o văd altfel. Dacă voi o vedeți altfel, nu știu, spuneți-mi pe chat. Băi, o văd în deflație. Când îi aud pe ăștia, inflație, inflație, inflație. De unde vine inflația aia? Cum se întâmplă ea? Adică din ce zone? Poate să vină termen scurt, termen median, dar termen lung, dacă tehnologia tot urcă, unde ajungi? Nu în deflație. Unde e inflația? Adică bun, deflația în SUA, ca în România, noi nu prea producem mare lucru să ne permitem deflație. De ce este delay pe ETH? Păi ETH, ați văzut aici, calculatorul internetului. Hai să ne uităm aici să vedeți la ce level s-a ajuns de hate în momentul de față pe ETH. Hai să vedem. Am și postat eu aici. Vă arăt la mine pe Twitter în primă fază. 2 secunde. Intrăm așa într-o aură un pic mai interesantă a acestui live. Facem un pic tranziția din partea doar de vorbit 2 ore și 3 minute la o parte în care mai vedem și poze. Vă plac pozele, nu? Gen asta. Vă plac pozele astea sau nu vă plac pozele astea? Ia vedeți aici. Deci ethereum.org a dat un tweet după nu știu cât timp, adică nici nu mai știu ultima oară când am văzut un tweet de la ei. Hello World Computer. Deci hello calculatorul lumii, dacă e să zicem pe traducere în română. Iar primul comentariu a fost ăsta. Îl vedeți aici, nu pot să zic. FU, îl vedeți aici la Runner XBT. Ne putem uita un pic în comentariu și o să intrăm pe această postare. Da, e destul de clar la ce nivel s-a ajuns hate-ul aici, cu toate că ETH n-a făcut, stai și în lateral, e ok, după ce a urcat în câțiva cenți în 3000 de dolari, bă, poate să stea așa un pic, a obosit un pic ducând toate ciclurile astea, all time high, all time, a obosit un pic aici, nu? Bun, plus că Ethereum.org ăștia tot mai vând ETH, mai auzi știri, au mai vândut 50 de milioane, 70 de milioane, 90 de milioane, deci stai seama când au dat primul tweet, i-au luat ăștia la... I-au luat ăștia la mișto. Bun, hai să vedem acum, dacă mergem pe Ethereum, să vedem exact tweet-ul pe Ethereum, că asta ne interesează, tweet-ul exact pe care l-au dat. N-au mai dat de mult, deci dacă au dat un tweet înseamnă că e groasă. Bă, e groasă, zice, e groasă. Unde e? Unde e, mă? Nu mai găsesc, mi arată din noiembrie 2024, au șters tweet-ul sau nu sunt eu pe Ethereum care trebuie? Că ar trebui să fie pe aici. Ar trebui să fie undeva pe aici. Ethereum.org. Mulți au făcut mișto că și-au pierdut, n-au bani nici să-și ia acea bifă. Adică n-au bani nici de bifă. Era una dintre glume. Ok, au zis aici emerging markets. Ok, unde e? Unde e? Au șters-o? Nu cred. Nu cred că au șters-o. Dar nu știu ce s-a întâmplat. Ia stai așa. Hello ETH, să dăm așa, poate, nu știu, poate așa găsește. Bă, dacă au șters-o chiar e nasol, nu știu, nu mai găsesc, adică unde-i tweet-ul? Unde-i tweet-ul? Bun. Hello World Computer, gata, l-am găsit. L-am găsit aici, nu știu, să pierduse undeva în neant. Bun, deci Ethereum.org aici a zis Hello World Computer. 4,2 milioane de views, îți dai seama? A zis și Andrei Brătucu, is this a sell tweet, deoarece ăștia au tendința să vândă în continuare. Vedem aici mai multe, de la Kraken, de la Superseed, care este un proiect, cred că e românesc ăsta, pe Layer 2, pe ETH. Avea aici Hello World Computer, HTX-ul, la fel, Ledger-ul, aici toate au răspuns Hello World Computer, bla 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 bla. Dacă dăm un pic mai jos, uite aici, încep meme-urile aici, încep meme-urile aici cu ETH. Bun, the state of crypto market din momentul de față, dar mai ales the state of ETH, să zicem. Bun.
Polkadot, looking forward to have you jam with us la Polkadot. Phantom aici au zis și ei ceva. Bun, ICP is the real world computer while ETH is more like a calculator, zice Jerry Benfield. Da, e tare, uite, yes. Știți meme-urile astea cu Vitalik Buterin. Bun, mai departe, Hello Mog, același lucru cu Vitalik aici, bam. Erau mult mai multe, we're so back, le puteți vedea și voi aici, deci e tipic pentru cripto, dar asta e frumusețea cripto în general și sper să nu se piardă niciodată, când nu mai vedem chestii de genul ăsta în care dă un tweet, acest Ethereum Foundation, ethereum.org și s-a întâmplat această minune, de aici ați văzut în comentarii, atunci s-a dus toată povestea cu cripto. Până atunci încă suntem bine. Azi zice și asta binișor momentan. O să ajungem și la ETH să vedem ce face mai departe, dar momentan hai să ne uităm aici la ce s-a întâmplat pe inflație. Adevărat, cu o oră, două înainte postez asta pe Patreon. Poza asta am postat-o și pe Twitter cu vreo 5 minute înainte. Poza asta, desigur, care este rata inflației în SUA și schimbarea prețului Bitcoin în 2025. Avem aici tot istoricul pe rata inflației din ianuarie 2024 până acum în decembrie. Aici era ultima citire în care reacția prețului Bitcoin a fost una destul de bună. Aveam câteva scenarii pentru astăzi. 2,8 CPI era undeva la 100.000, peste 100.000, 2,9 CPI undeva la 97.860, iar 3% CPI era undeva la 93.000. Desigur am văzut 2,9, dar desigur dacă citim aici în materie de inflație ce am zis așa, asta e contextul economic, șomajul în scădere, ceea ce exercită presiuni și suplimentare asupra inflației, randamentele obligațiunilor de 10 și 2 în creștere, semnalând așteptări de inflație persistentă, politica monetară, domeniul de referință la 4,5, iar creșterea inflației ar putea duce la o întârziere a aducerii pe dobânda de referință. Scenariile pe care le-ați văzut aici am zis așa, important core CPI, dacă core CPI scade sub 3,3, Fed ar putea considera ca presiunile inflaționiste că se reduc și probabil asta vor crede, ceea ce ar duce și ar susține o reacție pozitivă pentru piețe, ceea ce s-a întâmplat. Putem să dăm un pic zoom aici ca să vedeți un pic mai bine. Am o opinie personală aici. După ce am observat inflația PPI, Producer Price Index, sub control, consider că inflația CPI nu va avea urcarea majoră anticipată de analiști și se va situa între 2,8 și 2,9, cu probabilitate mai mare spre 2,9. La virgulă. Totuși, marea surpriză ar putea veni de la core CPI pe care nu a așteptat-o aproape absolut nimeni, care ar putea scădea la 3,2 sub așteptarea de 3,3. Bun. Asta postată cu o oră înainte. După acest scenariu se confirmă, dacă acest scenariu se confirmă, ar putea declanșa o reacție pozitivă pe prețul Bitcoin, iar zona de subsol ar putea fi confirmată. Atâta timp cât până vineri, de șansele cresc pentru o confirmare, nu vom vedea o scădere sub 92.000, iar inflația rămâne sub control, ceea ce momentan a rămas. Acum nu trebuie să vedem Bitcoin, nu știu, sub 95, sub 93, sub zona aia până vineri. Mai avem un hop mâine, a zice, și apoi la Trump. Da, mâine probabil, până vineri probabil vom avea o imagine mai clară, dar șansele cresc pentru subsol. Pe de altă parte, dacă inflația generală vine la 3, bun, mai departe. Perspective pentru săptămâna viitoare, cred că Bitcoin ar putea reveni peste 100.000 odată cu investirea lui Trump, dar anticipez în continuare o perioadă de volatilitate ridicată, choppy. Nu mă aștept să vedem un nou maxim istoric până pe 10 februarie sau după 10 februarie. Bun. Am zonă încheie, rezistență 98.000, care momentan a fost pulberată în 99.000, iar suport 92-93. Raportul CPI foarte, foarte important aici de monitorizat ca de fiecare dată, marja de index. Deci, la virgulă aici partea asta de inflație, desigur 2,9 așteptarea era de 1,2% pe urcare mai mare. De ce am avut mai mare de 1,2%? Deoarece am văzut aici 3,2 pe partea de core. Probabil la un moment dat o să și corelez graficele astea ca să fie și în corelare cu core CPI, ca să fie într-un fel un pic mai accurate și mai la obiect analiza. Ok, bun. Deci asta pe partea de inflație. Bine, asta am vrut să vedem după ce am văzut șomajul. Deci la șomaj, după cum vă ziceam, ne așteptam dacă șomajul vine în scădere să fie negativ, adică știrile pozitive să fie știri negative, ceea ce s-a întâmplat, și vă ziceam, sunt două teorii pentru săptămâna viitoare. Dacă inflația vine în urcare și o vedem la 3 și peste 3, vedem capitularea finală pentru BTC. Dacă nu, facem soft landing, dar bottom-ul totuși se confirmă. Deci probabilitatea de bottom este una destul de mare. Aș da undeva la 65 sau poate 70% în momentul de față. Asta nu înseamnă că nu vom mai avea chop. Probabil vom urca peste 100.000, dar din nou nu știu dacă
dacă Bitcoin va ține. Probabil Bitcoin va face ceva similar ce a făcut la 70.000. Țineți minte, urca peste 70.000, buf, înapoi la 60. Urca peste 70.000, toată lumea da, bum, înapoi la 60. Posibil ceva similar se întâmple și data asta. Ar fi frumos ca în acești ciop pe care vedem pe BTC să avem și un poate mini altcoin season. Poate nu în ianuarie, dar poate în februarie, mini și apoi unul mai mare mergând spre martie, aprilie, mai. În materie de altcoin, după ce Bitcoin face poate din nou all-time high, februarie, martie urcă 110, 120, 130, rămâne de văzut. La macro rămân bull, pentru că încă nu văd și nu cred pe asta cu inflația deloc momentan, adică probabilitatea ca inflația să rămână foarte, foarte sus și importantă în următorul an e mică din punctul ăsta de vedere, cu toate că mulți zic, vine Trump, face și lucruri bune, să facă și lucruri rele, rămâne de văzut. Dar nu cred că inflația o să fie zona aia. Plus că a și zis că vrea inflația jos. Adică Trump vrea inflația destul de jos. Deci, clar, nu văd nici pe aia cu DXY crescând mai sus sau mergând mai sus, că crescând mai sus nu prea merge în română. Știm foarte bine de ce. Mergând mai sus pentru că Trump îl vrea în jos, nu? Pentru că asta era prima politică și vă ziceam de asta. Ziceam dinainte ca Trump să zică de dobânzi, de dolari, de toate astea. Vă ziceam că probabil asta se va întâmpla. Bun, probabil asta vom vedea în prima săptămână, în prima lună de mandat, dar nu o să poată să facă toate lucrurile imediat. Nu o să poată imediat. Ce este relevant e că pleacă Gary Gensler, că este primul președinte SUA din istorie care este pro-cripto și o să aibă o minge cu cripto la investire luni pe data de 20. Bursa americană va fi închisă pentru cei care nu știu luni, pentru că nu știu ce e ceva holiday la ei, nu mai țin minte exact. Va fi închisă. Marți vom vedea mișcarea probabil autentică pentru piese după prima zi în care Trump va fi în sfârșit președintele SUA. Deci nu cred pe asta cu inflația, nu cred momentan, nu văd asta, văd mai mult o panică. Da, TLT-ul vine într-o zonă de bottom, dar nu acolo se întâmplă magia. Când vine într-o zonă de bottom încă mai ai măcar 6 luni de zile de urcări. Când urcă TLT-ul din dublu subsolul ăla pe care o să-l analizăm imediat, undeva în zona de 80-82, urcă peste 100, atunci este problema. Când vezi în sfârșit bondurile că pică foarte, foarte agresiv, când vezi piața euforică și S&P-ul și Nasdaq all-time high și Bitcoin, atunci poți să te gândești la anumite probleme. Când inflația se atinge spre 2%, atunci din nou te poți gândi la anumite probleme, dar ce multă lume o să zică soft landing și probabil da, o să aibă dreptate în prima fază, soft landing. Jerome probabil o să zică da, am dus inflația la 2%, n-am nenorocit piețele, n-am nenorocit piața muncii, probabil șomajul la 4,5, da, am reușit. Și apoi din da am reușit, n-am reușit, ceva se va rupe, că mereu se rupe ceva. Bun. Cam asta e teoria. Sunt șanse să crească ETH, aș face ceva achiziții. Dan Pascaru, eu dacă n-aș avea ETH aș fi cumpărat, nu știu, acum 2 ore, ieri, alaltăieri, habar n-am. Aș fi cumpărat ieri, dacă e să o luăm așa, adică ETH e ceva care long term, e long term. Bun, deci asta și pe partea de inflație. Ce a mai fost azi pe calendarul economic? Ia să ne mai uităm un pic aici, înainte să facem tranziția la grafice și la bubbles și la alte chestii aici. Bun, hai să mai uităm un pic. Bun, deci 2,9 aici în așteptare, 3,2 core, am anticipat-o excelent. Ce ar mai fi aici? La zona asta cu impact foarte, foarte mare, astăzi nimic. Dacă dăm la un impact mai mic, poate mai sunt câteva chestii aici de analizat. Hai să ne uităm aici dacă. Ce ar mai fi? Ce ar mai fi așa important aici? Rusia nu ne interesează, partea de gasoline stock exchange nu ne interesează, vorbește Kashkari. Manufacturing, poate ăsta, New York Empire State Manufacturing Index aici, ok, încădere în zona asta și asta într-o sferă destul de burgetară, era la 3, minus 12,6, din nou și ăsta pare că duce că inflația nu e aici să rămână neapărat, deci ăsta decent, dar de obicei nu ne uităm atât de adânc, doar ce am stat până mâine dimineață dacă le-am analizat pe toate, să analizăm doar partea de macro, de obicei ne uităm pe un impact mai mare și asta e destul de suficient aici, dacă vreți să intri în detalii, desigur poți să o faci, dar asta o să-ți acapareze mai mult timp și nu avem aici 15.000 de ore ca să le discutăm pe toate. Acum, ce ar mai urma aici în materie de, să încheiem cu macro, în materie de macro,
Dacă ne uităm ce mai avem, retail sales month over month, aici important mâine, undeva la cât e așteptarea în consens 0,6, aici probabil pe acolo vom vedea, probabil ceva mutare aici, dar cred că nimic relevant, asta ar mai putea duce să zicem piețele un pic în jos sau în zona de corecție, știm că joia e corectivă, lunea printre cele mai bune, miercuri decent, dar joi de cele mai multe ori în medie ești bearish pe piață. Și mai apoi avem vineri aici building permits US, ok, și housing starts și asta ar putea fi interesant de văzut vineri, deci mai avem două lucruri la care am putea să ne uităm săptămâna asta până vineri. Unemployment rate-ul din Marea Britanie nu ne interesează, ce ar mai fi aici, inflația din Japonia pe 24 săptămâna cealaltă rămâne de văzut și desigur Trump care va veni pe 20 care dacă mă uit eu aici este luni, da, pe 20, da, începe din weekendul ăsta, deci din weekendul ăsta începe acea paradă de investire a lui care ulterior se va duce până luni marți cel mai probabil, ok, bun. Bun. Mai departe. Cam asta pe partea asta. Plus mai vin partea de, dacă ne uităm aici la earnings calendar, vine partea de bănci, care mă aștept să lovească din nou, iar companiile de tech mă aștept din nou să lovească majoritatea, deoarece profitabilitatea încă este acolo, consumatorul încă este puternic, de ce nu? Adică de ce nu? Bun. Avem ceva la bănci aici. Bun, deci la bănci deja avem pe 15, ia să mergem înapoi, 2 secunde. Mergem înapoi aici, rapid. Bun, deci pe partea bancară avem așa. Avem Wells Fargo, care a lovit, au lovit foarte, foarte multe. Mai avem aici probabil câteva importante spre final, dar în mare parte putem să le vedem aici miercuri, au lovit majoritatea. JP Morgan a lovit partea de EPS, am lovit aici la partea de și la partea de earnings, adică încasări 43,7 versus 41. Wells Fargo n-a lovit aici, dar a fost foarte aproape cei drept, în rest toate băncile aici foarte, foarte bine. Adică mă aștept în continuare să meargă bine partea bancară. Apoi ce mai avem? Mai avem ceva relevant aici, nu știu dacă mai e ceva relevant, astea mari pare că ne interesează, astea mai micuțe, First Republic Bank, care ar mai fi de, cred că tot astăzi, dar probabil după ce se închide bursa americană. Azi de mâine dacă mai avem United Health, da, ok, ăștia mai sunt un pic important aici, Bank of America, da, Bank of America aici mâine, Morgan Stanley ar mai putea fi interesant aici, iar vineri mai e ceva, nu prea, cam atât. Wipro ar fi interesant aici, dar cam atât. Și apoi vedem ce se întâmplă, uite, pe 21 avem Netflix, începem cu prima companie de tech, un pic mai important așa, Netflix, care raportează pe 21 marți, imediat în prima zi după Trump aici, așa ca și importanță. Dacă ne uităm mai departe, ce mai avem, ar trebui să fie și Tesla, probabil săptămâna aia, dar ne uităm imediat dacă e pe aici relevantă sau nu, ar trebui să fie destul de aproape. Deci probabil spre final săptămâna cealaltă vom vedea și Tesla și probabil apoi Amazon și apoi Apple și ceilalți. Nu mă aștept la surprize, mă aștept ca să lovească majoritatea, care din nou va aduce un imbold pozitiv pentru piață, cu o inflație destul de decentă, cu un șomaj destul de decent, cu încredere foarte mare în sistemul bancar, cu o încredere foarte mare în sistemul de tech și companiile de tech, adică nu mă aștept la surprize sau probleme din partea asta de raportări financiare, ele vor continua să fie destul de bune. Bun, mai departe, dacă îmi scoate cineva inima din piept și o aruncă pe cer, se negrește cerul de la tia asta. Darius nu mai suportă, cred că. Darius, e o oportunitate dacă tu știi să-ți drămuiești intrările. Dacă tu nu știi să-ți drămuiești intrările, întotdeauna fie, și asta am mai zis, pentru unii niciodată nu e bine nici când crește, nici când scade, sau nici când stă în lateral. Când stă în lateral, de ce nu crește? Când scade, de ce scade? Și când crește, de ce crește? Adică că vrei mai mult, știi? Adică nu vrei să fii persoana aia. Dacă își drămuiești bine intrările și ai pe margine să mai acumulezi din când în când, n-ar trebui să ai probleme în materie de TIA sau poate de alte lucruri pe care vrei să le acumulezi. Probleme vin din așteptarea prea mare. Probleme vin din faptul că nu mai ai, odată ce ai cumpărat la 10, nu mai poți să cumperi la 5, la 3, la 2, la zonele respective când ai corecția și atunci
încep din nou să te plângi, să zici ce s-a întâmplat, de ce nu mai crești, de ce nu mai faci, de ce nu mai... Tu în timpul ăla ar fi trebuit să scazi media cât de mult poți pentru TIA sau pentru orice altceva. Bun, Crypto Ace este preferatul meu dintre crypto-youtuberii din România. Respect pentru Ace, mai ales deoarece s-a ținut extrem de bine pe zonele astea foarte complicate. Mult nu înțeleg câteodată cât de complicat este să faci content sau mai ales live-uri. Videourile ca videourile, dar live-urile sunt foarte diferite. Nu pot să zic neapărat stresante, dar diferite ca dinamică, adică creierul tău trebuie să meargă într-un anumit ritm și consum de foarte multă energie în momentele alea și foarte mulți neuroni și la un moment dat o mai iei câteodată pe zone mai negre. Bun. Trebuie să știi când să intri și când să ieși, e simplu. Nu trebuie să știi când să intri și când să ieși, trebuie să ai o idee când investești, trebuie să ai o idee pentru ce investești și pentru ce praguri de preț investești pentru a avea, să zicem, niște ieșiri, pentru zona de timp în care vrei să investești și pentru risc. Atât, și ai de la o parte toate întrebările cu dacă parcă ce-aș face, ce e, urcă, scade, face, drege, roller coaster-ul din piețe, care niciodată nu se va termina, doar ce este fix natura umană. Bun. Bun, eu sunt mulțumit cu ce am, zice Alexandru Ploșcaru. E bine, nu e rău să mai adaugi cu creier din când în când la chestiile în care crezi. Bun, toată lumea cripto mizează pe un pump pe 20 ianuarie. Deja am văzut dump-ul. A zice că chiar dacă vine un dump, probabil o să fie de scurtă durată, nu? Pentru că deja ai văzut dump-ul. Dump-ul din ianuarie pe care îl așteptam a venit. Adică a venit înainte să vină Trump. În momentul când vine Trump e probabil chiar să ai chestia aia de pump. Acum dacă Bitcoin înainte urcă spre all-time high, probabil vei vedea dump în momentul ăla. Depinde foarte mult ce se va tranzacționa Bitcoin în perioada aia. Să mergem și la Bitcoin, nu? Ar trebui. Aici, bun. Bitcoin. Cam asta era zona, dacă mai țineți minte. Putem să mergem pe Twitter ca să ne uităm aici pe postarea pe care am făcut-o despre BTC-ul. Ok, despre BTC-ul. Hai să ne uităm unde este. Vă arăt imediat cum o găsesc. O arăt. Bun, asta. Bun, am zis-o în engleză, desigur asta aștept de la Bitcoin luna asta, fără FAD și fără Hopium, deoarece mulți FAD, Hopium, 3000, 15000, criză, vindeți tot, blablauri, peste blablauri, ok? Bun. Am zis că mă uit la un bottom între 10 și 20 ianuarie cu o șansă foarte bună să vedem asta pe inflația de pe 15, adică astăzi. Range pentru bottom 84-88. Maybe, am zis eu, poate un week lower, adică poate mai jos, adică în zona aia de 83-82. Și am zis, discuțiile de bear market nu se fac acum, că n-ai cum să le faci acum când Bitcoin e aproape de 100.000 sau 90.000, ele se fac în momentul în care Bitcoin se va duce în 66, 69, hai 70 în zona respectivă. Acolo poți să le faci. Nu înseamnă neapărat că gata, se duce în 30-20 după ce imediat. Nu, probabil o să aibă un bounce destul de mare, poate chiar și all-time high, cum s-a întâmplat în 2021, nu neapărat. Dar de aici poți să încep discuția. Băi, ceva s-a întâmplat, au ieșit niște buyeri mai mari din Bitcoin. Ai avut o cădere mai mare, momentan nici măcar nu ți-a făcut 30%, nici n-ai ce să discuți în materie de corecție în momentul de față pentru BTC. Am zis, nu sunt ca alții analiști de pe internet, pot să greșesc, desigur, analiza. Bun, 88.000. Acum Bitcoin a venit aici și a pus un bottom în 89.7. Destul de aproape de 88.000, a zice, destul de aproape. Întrebarea e suficient? A fost la 1% aici, dacă să dăm 0,95 de zona asta de 88.000 de range. A fost foarte aproape de prima zonă de range aici. Făceam lucruri neterminate, analiza era de când Bitcoin era în range-ul ăsta de aici, v-am zis, da, probabil, era de aici analiza din, nu știu, decembrie 23, 24, din zona asta. 22, nu mai țin minte exact. Mă aștept la o încercare măcar de a închide din zona asta de aici, din 88.000, poate mai jos, că ai niște zone neterminate aici. E suficient? Zice că poate da, dar vreau să văd acum ce se întâmplă aici, deoarece acum aici la rezistență se poate vedea. Asta e zona de rezistență, aici și în zona de suport, în zona de 90, un pic sub 90 în week-urile astea, acum din nou ești într-o zonă de rezistență. A ieșit total din groapă BTC-ul, după cum observi aici, nu încă, deoarece ai maxim
ai maxim în scădere și ăsta în continuare, nu, relevant, poate să fie un maxim în scădere, dar având în vedere cât de bearish a fost lumea aici, în range-ul ăsta, ce vreau să văd pentru a zice ok, știi ceva, se va întâmpla asta înainte să se întâmple asta, vreau să văd cât de euforică va fi lumea aici. Odată ce Bitcoin va urca înapoi peste 100.000. Dacă lumea din nou devine euforică aici, e probabil să ai din nou un chop. Poate nu o retestare până în 90, dar o retestare 92, 93, 95 înainte să te duci în all-time high. Ok? Doar ce de obicei Bitcoin nu le face ușor și nici aici nu e ușor, după cum observi pe zonele astea. Dar probabilitatea pentru bottom aici crește destul de mult. Crește destul de mult. Odată ce ai venit foarte aproape de nivelul ăsta, aici toată lumea, și asta vă ziceam, nu văd aici să fie, dacă țineți minte, nu văd aici să fie bottom în regiunea asta, în range-ul ăsta, deoarece mulți foarte bullish în continuare. Da, plus urșii n-au apucat să pună shorturi aici. Au urcat în regiunea asta, s-a dus aici, urșii din nou, ați văzut ce era pe Twitter. Domnule, gata, topul, mergem în jos, bla bla bla, shortați-l, dați-l la... Au adăugat niște shorturi aici și eram pe funding negativ, dacă ați observat și pe Bitcoin și pe ETH. Iopa, a venit short squeeze-ul destul de rapid. Acum, momentan e doar chop aici și asta aproximez că se va întâmpla. Adică nu aproximez un all-time high peste nivelul de 108.000, aproximez mai repede un chop de genul ăsta până în februarie. Măcar la pe 10-15. Acum, băi, eu sper să greșesc, dar nu văd încă all-time high-ul peste nivelul ăsta. Văd mai mult un chop în continuare, să testeze în continuare piața. 100.000, da, probabil săptămâna viitoare se va întâmpla, după cum arată aici 99,5, adică nu zic mare lucru în momentul de față, dar 100.000 poate o încercare din nou în range-ul ăsta. Acum lucrurile se desfășoară diferit dacă 102.281 daily este închidere și continuare. Atunci putem vorbi de alte chestii, dar până atunci e posibil nivelul ăsta, da, e posibil chop aici în continuare, da. Asta la nivel intermediar. La nivel macro s-a schimbat ceva, hai să ne uităm dacă s-a schimbat ceva aici cum arată săptămâna asta. Ia uite cât de bearish arată. Bă, mi se pare că e foarte bearish, aș vinde tot și aș pleca. Adică uite cât de bearish e, știa, la fel de bearish cum era aici, în nivelul ăsta. Ce bearish, adică ce bear market să vorbim aici nivelul ăsta, nu știu, unii caută vizualizări, caută să aibă dreptate, odată la 15.000 de ani, caută să-și caute urmăritori, să-i urmărească, să facă o religie, să... nu știu ce urmăresc, dar din nou, n-ai avut aici nici măcar închidere sub 9 EMA, adică ți-a încercat Bitcoin în 89.000, uite unde e momentan, aici ți-a închis săptămâna asta peste 9 EMA, n-ai ce discuta aici în momentul ăsta, dacă închidem săptămâna asta, nu știu dacă avem live duminică, probabil nu, dar vedem. Depinde ce se întâmplă. Nivelul de 98.548. Dacă închidem peste nivelul ăsta, foarte bine. Închis peste cât? N-ai mai închis din decembrie, aici 23 decembrie, n-ai mai închis de 3 săptămâni, te-ai tot luptat cu nivelul ăsta. Se poate observa weak aici, neînchidere peste zona asta, weak aici. Dacă ai închide peste un 98, 99, ar fi fenomenal. Uite cum arată graficul, adică cum poți fi bearish aici? Cum poți fi bearish aici? După ce ai avut reacumularea asta, prima mutare, a doua, momentan nu este nimic aici greșit în materie de BTC. A atins zona de 103.000, am și vândut, da, se vinde, adică la un moment dat, sau hedge, faci hedge pe BTC nivelul ăsta, destul de bine, deoarece aici nu m-am panicat deloc. Am și vândut ceva altcoin-uri foarte, foarte ok. Am mai reintrat aici în Bitcoin, nu am nevoie să mai reintru, mai am suficient de vândut, e ok. Mai am de vândut la Bitcoin suficient, 70% din poziție, să duce nivelul astea, vedem. Acum, la materie de all-time high, nu știu, poate vă interesează care ar fi. Dacă ne uităm aici în bottom-ul ăsta creat în 89.000, în zona asta de aici, ai putea avea următoarea mutare realistă undeva în 113-120.000. Uite cât de bine vine 120.000 în 1618 pe mutarea asta de aici. 120.000 ar putea fi următoarea mutare peste all-time high. Preconizată de mine ar putea fi februarie. Se poate mai devreme? Se poate, dar momentan nu mi-a dovedit Bitcoin aici, momentan, chiar dacă voi ați crede că da, nu mi-a dovedit faptul că a urcat peste 21 EMA, n-a putut. A urcat peste 21 EMA, a ținut câteva zile aici, n-a putut. Din nou îți urcă peste 9 și 21 după ce ți-a zistat 55 EMA, linia verde care era un target. Plus aproape 200, noi am vorbit de multe săptămâni de 100 EMA care e aici. Vezi? Asta e problema momentan. Bă, dacă ar fi testat aici, de ce n-au lăsat, de ce n-au lăsat piața? N-ați lăsat Bitcoin să vină și să testeze 100 EMA. Ar fi fost perfecțiunea din perfecțiune și aș fi zis, bă, încredere majoră, 90% îi bată aici. Dar având în vedere că n-am testat regiunea asta, nu pot să dau mai mult de un 65, poate hai 70% pentru bottom în range-ul ăsta, dar favorabil taurilor destul de clar. La acum vreau să văd următoarea perioadă.
Aici, e la fel ca aici, urcă peste 91.2000, bam, 9.21 EMA, bam, corecție, i-a dat în cap, a urcat din nou aici, bam, i-a dat. Acum vreau să văd ce se întâmplă în range-ul ăsta aici pentru BTC, dar clar cresc șansele pentru bottom, dar e posibil să vezi bottom-ul așa, adică e posibil să vezi bottom-ul așa, bam, e posibil să vezi bottom-ul așa, adică cu un chop de genul ăsta la un moment dat, poate un week aici, cine știe, habar n-am, dar nu clean în ianuarie, neapărat all-time high în range-ul ăsta, în clean mai repede în februarie, poate după 10, rămâne de văzut atunci. Bun, cam asta pentru BTC, bine momentan, n-a ieșit încă total din groapă, dar mult mai bine. Acum, se iau poziții de long aici? Niciun caz, nu se iau poziții de long în nivelurile astea unde ești la rezistență. Aici depinde și de strategie, poți să iei, da? Din nou ești într-o zonă cât de cât de rezistență aici pentru BTC. Hai să ne uităm la RSI un pic. Vedem ce se întâmplă. RSI, ok, bun, a făcut un dublu subsol, ceea ce nu eram neapărat fan aici, dacă mai țineți minte în materie de dublu subsol, a făcut dublu subsolul aici, întrebarea e dacă urcă peste 62, rămâne de văzut, din ce în ce mai bine, ți-a urcat peste SMI 14, ok, binișor să zicem, binișor pentru RSI, stocasticul a dat destul de multă putere aici, poate un pic peste 100.000, dar o corecție ar putea veni la un moment dat, dacă ne uităm aici la MACD, vă ziceam, nu sunt îngrijorat de asta, doar ce probabil vom avea recross aici la un moment dat, bine, favorabil. Acum, dacă ne uităm aici, în continuare seller în control pe weekly aici la nivel de MACD se poate observa, dar pare o mică arcuire. Nu sunt îngrijorat. La nivel de RSI, pare că îți vine un mic suport aici, dar până când nu-l văd peste 69, nu știu, probabil va sta chop în regiunea asta. Bun, Concluzia, bine, probabil până la Trump, chiar dacă mâine e posibil o corecție aici, având în vedere faptul că ai urcat destul de mult, posibil să ai un week în regiunea peste 100.000, poate în 102.000 în range-ul ăsta de aici, dar din nou probabil mă aștept la o corecție imediat după, deoarece din nou piața va fi din nou foarte euforică și vreau să văd reacția. Dacă din nou piața e super euforică peste nivelul ăsta, cum a fost peste 70.000 în trecut, din nou probabil nu vom ține nici de data asta 100.000 și din nou ne vom întoarce în range-ul astea de jos, ok? Asta la nivel intermediar. Bun, 4 ore, dacă ne uităm aici, da, corecția ar putea veni, totuși cred că e posibil să împingă un pic mai sus până mâine la 12, până mâine la 2-3, rămâne de văzut și apoi corecția. Posibil să vezi ceva de genul ăsta de la BTC. Bun, depinde unde vine și 9.21 EMA aici. Bun, concluzia, bine la nivel intermediar, cât de cât bullish, dar o corecție în următoarele zile ar putea veni aici, dar nu una prea mare. La nivel macro, aici excelent, vedem ce se întâmplă duminică. Duminică țineți ochii pe nivelul ăsta de 99.900 100.000, pe nivelul ăsta de aici de 98.5, foarte important și el ca zonă de rezistență și cam atât și suport acum. Desigur și cam atât pentru Bitcoin, momentan nimic altceva. Monthly-ul, vă ziceam, nu o să ia mult ca să revină pe verde. Aici, momentan, cât suntem pe plus? Ia să ne uităm din zona asta de aici. Pentru monthly avem un 6%. 6%, ceea ce pentru luna ianuarie e destul de bine. Adică chiar dacă ar închide 96.000, tot ar fi excelent pentru luna ianuarie, care de obicei începe slow. Dar bine, așa arată și monthly-ul pentru BTC. Ziceți bearish, o fi bearish, habar n-am, pentru mine foarte bullish în continuare aici. Bun, iar weekly arată așa, nu pot să fiu bearish. Bearish doar dacă, să zicem, îmi închide acum, săptămâna asta se închide sub 93-92, atunci da, probabil bearish, probabil înapoi 84. Pică sub 84, atunci ne punem semne de întrebare, dacă stează 55 EMA, de-abia atunci poți să vorbești de bear market, odată ce se stează nivelul ăsta. Până atunci, orice dip, dacă vrei, să zicem așa, să cumperi în continuare, e de cumpărat aici pentru BTC, cu toate că sunt la nivel destul de mare, pentru cei poate care nu și-au făcut temele și n-au acumulat range-urile astea de jos de aici unde trebuia. Bun, cam asta pentru BTC, nimic altceva aici pentru BTC. Hai să ne uităm la dominanță. Dominanța ți-a dat din nou. Bitcoin a atins zona de rezistență, dominanța a atins zona de rezistență, cea de 58 aici, 58,6 și din nou rect. Îmi spune că dominanța nu urcă peste nivelul ăsta, ok. Al coincizie nu pare că mai devreme sau mai târziu se va întâmpla, că vrea X, Y, Z, pare că natura umană nu se schimbă aici în materie de piețe. Arată bine, ai la fel ca Bitcoin momentan maxim în scădere minim aici în regiunea asta. Ce vrem să vedem? Întoarcerea spre 55% și atunci să vezi frumusețe. Desigur, al coincizie nu puteți să-l vedeți aici, foarte aproape aici nivelul ăsta din decembrie, foarte aproape pe 2, te-ai dus undeva în 54.
53, da? Știm foarte bine că nu e atât de ușor de multe ori. Dar după cum țineți minte, all-time high la UST.D și ajungem la UST.D, era nivelul ăla foarte, foarte relevant, nu mai țin minte, 4,4, 4,3. Aici nivelul relevant momentan e 53,7 pentru Altcoin Season. Sub nivelul ăsta, șanse foarte mari să ai o candelă, probabil direct în 4,7 și apoi să intri într-un range foarte, foarte masiv. Dacă ne uităm pe un an, probabilitatea din nou în favoarea noastră pentru Altcoin Season anul ăsta. Aici ce trebuie să ne ajute desigur este Jerome, dar dacă ne uităm aici, probabilitatea în continuare destul de bună. Destul de bună dacă te uiți. Bam, bam, bam. Desigur nu trebuie să se întâmple mereu la fel, dar din nou probabilitatea e în favoarea ta. 3 ani bullish pentru dominanță, rect. 3 ani bullish pentru dominanță, aici ar trebui să dea măcar înapoi. Bun, e stricat super chat-ul, nu mă las să scriu mult. Cookie, cred că trebuie să donez mai mult ca să poată să te lase să scriu mai mult. Bun, deci dominanța bună și ea aici. N-avem ce să ne plângem la dominanță momentan. Arată ca USDT.D din topul ăla. Și imediat, uite, vă arăt cum arată aici USDT.D, cum arăta în topul ăsta de aici. Cum arăta în topul ăsta, dacă mai țineți minte. Deci am avut așa, bam, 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 zici că e dominanța trasă la Indigo, ai avut prima corecție și ai avut retestul aici. Și aici multă lume s-a panicat, mai țineți minte? Uite aici, 6,72. Și apoi, buf, ai avut înapoi în regiunea asta de low și aici, desigur, e zona din nou de Altcoin Season, sub 37, regiunea asta. Dar, desigur, nu e atât de ușor. Adică nu e atât de ușor, 3,81, 37. Ai picat aici, am făcut all-time high, 47-le pentru Bitcoin, s-a dus foarte, foarte frumos în regiunea asta, ai avut și un mini Altcoin Season, super, super mini și acum ai vrea să pice range-ul ăsta și mai jos. Dar arată bullish pentru piețe? Da, pentru piețe de cripto arată bine UST.D. Uite cum arată pe weekly, vă ziceam aici că mulți s-au panicat, nu văd, atâta timp cât ăsta nu are regiunea asta de aici pe weekly, e în continuare foarte, foarte bine și așa arată acum BTC.D-ul dacă te uiți aici. Uite. BTC.D, dacă te uiți aici, destul de similar, cu un top aici în regiunea asta, încă unul aici și acum zăbovește range-ul ăsta. Dacă te uiți pe day e mult mai, vezi, bam, dump-ul aici, încercarea asta peste nivelul ăsta relevant de 59,7, n-a ținut, pe urmă iarăși un pic, un maxim în scădere. E îngreunat Bitcoin aici, iar altcoin-urile pare că vor să, nu este problemă, zice Steficu, are Steficu aici de băgat la super chat. Bun, deci bine, nu putem vorbi de bear market momentan, adică n-avem la ce să ne legăm momentan aici, pe futures vedem Bitcoin la 100.000, pe futures și așa arată pe futures. Și vă ziceam de gap-ul ăla nu mă așteptam să se închidă, adică nici acum nu mă aștept să închidă. Am zis că maxim vedem regiunea asta și era normal să o vedem. Dacă ne uităm aici din top, cât a făcut Bitcoin? Nu, a făcut și el o corecție de 17%. Doamne ferește, 17% corecție pe Bitcoin. Am văzut în ciclurile precedente 30% corecție pe Bitcoin. Ce mare lucru. Aici aveai o corecție pe Bitcoin de 20%. Bă, ziceam măcar 20%, hai că poate o împinge. N-am împins-o. Ce se arată? Strong, e puternic, e mult mai puternic decât ai crede. Având în vedere că nu ți-a făcut nici măcar corecția de 20%. Nu vorbim de aia tipică de 30%, care te-ar duce chiar în CME gap-ul ăsta din 77.000 de aici. Dar dacă privim istoria, așa mai vorbi de istorie, el nu se închide atât de rapid aici, ok? Putem să-l observăm pe ăsta, același lucru, aceeași dinamică și bun mai sus. Probabil și aici la fel în materie de Bitcoin, adică probabil bam și mai sus, adică după cum arată aici pe acest grafic, bam, corecția, aici n-a venit 87-88, a venit 89 pentru BTC. Dar da, cam asta, nu e nimic aici de stresat, dar ăsta CME gap-ul ăsta nu trebuie închis acum, repet, și nu mă aștept să-l închid acum. Mulți CME gap-ul, mergem, facem, dregem, gata, vindeți acum, ultima șansă și bum. Și bum, unii plâng, unii râd, ca de fiecare dată în aceste piețe financiare. Bun, am vorbit de UST.D, azi dăm și de ETH. ETH nu mai crește, domnule, doamne cu ETH. Uite teta cât de juicy e, vă arăt imediat, da, ne uităm și la XRP și la restul. XRP-ul, doamne, ținem aici, vă ziceam că și până și XRP eram în range-ul ăsta de aici, dacă mai țineți minte. Mai țineți minte analiza, dar eu nu va mai face XRP-ul, va mai ajunge vreodată. Eu ziceam, până și XRP-ul va face all-time high în acest ciclu, deoarece a stat, uite aici, 2018, ți-a pus aici 2018, ți-a pus topul 3,43, din 2018
cumpărai XRP, ziceai că este ETH de acum. Adică îl cumpărai aici, mama, da, merge în sus 1.85. N-a făcut all-time high. Da, merge all-time high, nimic. Deci din 2018, numărați voi anii aici, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, deci 5 ani jumate, 6. Ne îndreptăm. N-a făcut all-time high. Asta, tată durerea aici, dar asta oportunitate pentru cine a fost vulpoi bătrân, desigur. Aici pentru XRP. Bun. Și acum, la un moment dat, după ce a arătat raliul ăsta, aici, a arătat aici, bă, aici n-a mai arătat. S-a dus direct, adică s-a dus direct rachetă, bam, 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 din 2 candele. Că așa se întâmplă de obicei, așa vă face și ETH, din 2-3 candele, adică nu vă așteptați să stea în momentul când performează. Hai să vedem aici, pe 2 săptămâni, 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni, cred că, o lună. A făcut 423%. Iete, na. Deci așteptai, dacă nu erai aici, vindeai până în zona asta, ziceai gata, papa, la revedere. Să nu mai aud XRP, îl trec în TIA, îl trec în eu știu ce, habar n-am, îl trec în altceva. Și apoi, buf, s-a întâmplat asta. Deci XRP-ul excelent aici, tatonează zona asta, 3, aici poate ceva rezistență, dar e posibil și mai sus. Acum, care e mutarea din zona asta aici, din acest parent masiv pe care îl face XRP-ul aici, în regiunea asta și cu ceva volum venit puternic aici, seller deloc, aproape, care e mutarea? Care ar fi mutarea realistă pentru all-time high din topul ăsta de aici, desigur, pe care l-am văzut cei care eram aici în piață, când era pe CNBC cumpărați Ripple la $3, aici s-a dus, a corectat foarte, foarte puternic, până în bottom-ul ăsta de aici, creat pe Gary Gensler, când a zis că este, nu, aici nu, ăsta a fost la Corona, 10 cenți, și apoi a venit Gary și a zis că este security, bla bla, s-a dus și 16, regiunea asta de aici. Care e targetul? Care e targetul intermediar? $5. 5,8 ne zice aici. În prima fază, desigur, 4,45. 4,45 și 5 și ceva ar fi. Acum, dacă urcă peste 6, depășește ETH. Deci dacă urcă ăsta aici, depășește ETH. Dacă urcă aici. Okay? Dacă urcă în range ăsta, depășește ETH. Dar da, aia e mutarea. Mutarea din zona asta ar trebui să fie măcar minim în regiunile astea superioare pentru XRP. Felicitări celor care au crezut în continuare în XRP și au făcut DCA pe toată zona asta de aici, mare și grea. Mare și grea. Dar uite cum arată monthly-ul. 1, 2, 3, bam. Asta. Încă 2 și te-ai dus în $5, s-a terminat bull market-ul. 5 luni. Bun. XRP în cripto e ca orange juice în stocks. Mamă, ce a mers asta la inimă. Exact, da. Exact. Bă, dacă XRP a putut să facă asta, nu ar putea și altele. Zic și eu. Eu zic că da. Bun, aici la XRP. Dar nu vreau să vorbim neapărat despre XRP. Vreau să vorbim despre ETH. Unde e ETH? Unde este ETH? Face ETH un XRP, gen nu mai face all-time high până în 2027 și apoi spulberă all-time high să duce în 20.000? Păi e și asta o teorie, dar nu o cred momentan. Nu cred momentan aici pentru ETH. Dacă îl găsim ar fi excelent. Nu mai găsim. S-a adus ETH-ul. S-a vândut ETH-ul de pe TradingView. Nu mai există. ETH-ul unde? Uite-l aici pe ETH. Mergem pe Coinbase. Bun, Coinbase. Hai să vedem. Nici ăsta n-a atins targetul final, dacă e să o luăm așa. Uite cât de aproape a fost aici. Ăsta mult mai aproape. A fost aici 2900, targetul era 2836 și ce reversal de aici puternic, adică ce reversal masiv de aici din regiunea asta. Avem range-ul de 2912, avem zona asta și pump. Destul de frumos aici. Reversal bun, weak bun. Acum ce vrem să vedem de la ETH aici, desigur să urce peste 3543. Atunci putem vorbi. Peste nivelul ăsta de aici, de sus, de 3600. Atunci putem vorbi. Dar reacție bună. Îți arată că sub 3000 există wall. Adică sub 3000 vrea lumea. Vrea Larry, vrea Gary, vrea lumea aici de acumulat la zona asta. Și au zis, mamă, ETH la 3000 când au văzut ETF-urile. Au zis, da, dă-ne. Ne uităm imediat și pe inflow-uri. Aici. Bun, weekly-ul și el bun pentru bottom. Era foarte frumos să atingă nivelul ăsta. Era foarte frumos, avem o încredere și mai mare că e bottom-ul aici din nivelul ăsta. Volumul încă se lasă așteptat aici pentru ETH. Acum, dacă ne uităm și analizăm un pic aici cum arată asta,
Eu zic că arată foarte bullish, adică arată ca un Bitcoin care tot zăbovea spre zona asta de all-time high. De aici, cu toate că făcuse all-time high, deosebire de ETH nu. Dacă ne-am uitat la Ripple, ar putea face și ETH, poate nu în 500% într-o lună, dar ar putea face 200% într-o lună. Păi eu zic că da. Adică într-o lună ăsta ar putea pune 200%, într-o lună, că XRP a putut să pună atât. Un 200%, hai un 100%, 100% l-ar pune în 6.000, în 6.800, 200% l-ar pune în 10.000. V-ar șoca ca într-o lună jumate, două, ETH să atingă 10.000? Pe mine, nu. Pe voi, poate da. Adică odată ce veți vedea, bum, a zice, Doamne, ce s-a întâmplat? E 10.000. Dar așa merge cripto. Stă în lateral 3 ani, cum a stat XRP-ul 6 ani, 5 ani, 6 ani în lateral, 3 candele ți-a făcut all-time high și s-a dus mult peste all-time high. Așa face. Dar arată bine. Arată bine. Când va da drumul la motoare, mulți nu vor crede ca de fiecare dată și din 3 candele de weekly, 4 candele de weekly îl vei vedea în 7.000 și atunci o să pui întrebarea tipică ca de fiecare dată: Daniel Niță, mai scade ETH? Da. Ca de fiecare dată, dar să mai scade Bitcoin, să mai cumpăr și eu, mai scade ETH, mai crește Ripple, mai scade TIA, mai urcă ETH, dacă și cu parcă se vor plimba într-o barcă. Aici este o zonă de oportunitate ireală din punctul meu de vedere pentru ETH. Toată zona asta de aici, mai ales asta, o oportunitate foarte, foarte mare pentru cei care vor să acumuleze. Nu e sfat financiar, dar uite-te cum arată pe weekly. Să vezi aici Pavarotti candele ce o să dea la un moment dat asta. Bun. Din ce teorie, cum va veni, cum va face, rămâne de văzut. Acum, această săptămână ar fi foarte, foarte bună dacă s-ar închide peste 3641, dar nu cred că se va întâmpla, cu toate că Bitcoin a mai avut, uite, și zona asta de aici 3641, e importantă dacă ar putea încerca. Măcar să închidă peste un 3500, eu sunt fericit pentru ETH aici, dar arată rău. Dacă facem și o analiză pe time frame-urile mai mici, putem să observăm că la rezistență momentan. Și ți arăta că da, e posibil din zona asta să găsești o corecție care s-ar corela și cu o mică corecție pe Bitcoin, poate mâine, în a doua parte a zilei, rămâne de văzut aici. 3438 ar putea fi o zonă aici relevantă, doar ce testează din nou 55 EMA și 21 EMA. Zone de rezistență, ai mai avut și aici ceva similar, ai avut și aici un mic quick, ai urcat peste, iar n-ai putut să reziști. Probabil va încerca să urce peste, întrebarea e dacă este din nou. 200 moving average a atins, aici 2976, a avut un bat 2915 aici pe Coinbase, sub 3000 pentru cei care voiau să adauge, v-am zis data trecută că ar fi o idee dacă vreți să adăugați. Mă întreba unii dacă să adauge când era 3400, 3500, v-am zis nu, din punctul meu de vedere se va duce spre 3000 sau poate un pic sub 3000 și acolo ar fi relevant de adăugat. Cine a adăugat, au adăugat. Regiunea asta de aici, 55 EMA, nu știu dacă vom mai testa aici. Dacă mai testăm aici cu o corecție, e posibil să vezi ceva de genul ăsta, adică 200 moving average, 3476, 3500 și o corecție poate aproape de 3100 sau hai 3200 pentru a confirma un minim în urcare aici. Aș putea crede asta, dar asta arată mai bine pe bottom decât Bitcoin din perspectiva unui bottom mai structural aici, cât de cât. Okay? Bun, iar monthly-ul s-a întors pe verde aici pentru ETH. Primele 2 trimestre sunt foarte, foarte bune pentru ETH, foarte bune istoric la început de lună, deci am putea să vedem în continuare performanță aici pentru ETH. Bun. Deci ETH bine aici, probabil 3400 curând, 3400 plus, probabil 3500 poate va încerca mâine, dar probabil corecție de aici din regiunea asta imediat. Hai să vedem și indicatorii, dacă tot analizăm, o oră și 49 de minute, abia ne-am încălzit, am făcut o mică încălzire aici pe live-ul ăsta, putem să ne uităm indicatorii, RSI-ul încă un pic nehotărât aici, vreau să-l văd că urcă înapoi peste 56 pe weekly, iar stocasticul ăștia sunt desigur leguiți în spatele prețului, ca să știți, ca de fiecare dată, dar mai au ceva relevanță pe time frame-urile mai mari, alea mai mici mai puțină relevanță, iar pe trading aproape mai deloc. Bun. Dacă ne uităm aici la asta, da, cât de decent. Avem aici ceva ce să ne legăm pe weekly în materie de RSI cu ceva divergențe.
Nu, era frumos ca RSI să-ți pună aici un minim în urcare. Ar fost decent. Nu prea avem ce să ne legăm. Da, overall bine aici pentru ETH. Nimic de plâns. Volumele un pic mai mari și ar fi excelente. Dacă ne uităm pe daily din nou, da, bine, probabil regiunea asta am mai zis nimic altceva. RSI-ul pe daily pare că ar vrea un pic mai sus, dar probabil corecție. Concluzia, și Bitcoin și ETH probabil mai sus mâine în prima parte sau noaptea asta spre nivelul ăsta de aici undeva în 3500, posibil pentru ETH cu un week, iar Bitcoin 102.000 n-ar fi șocant mâine, dar apoi probabil ceva corecție în a doua parte a zilei mâine, gen după ora 3-4 ora României și vedem ce se întâmplă de acolo. Dar probabilitatea de bottom este în creștere masivă aici și pentru Bitcoin și pentru ETH. ETH-BTC, reacție bună din nou, acel dublu bottom pare că se confirmă aici și pe ETH, un plus 2,2 aici decent, asta vrei să vezi, bottom-urile nu sunt frumoase și nici ușoare în materie de ETH-BTC sau marketurile de cripto în general, minimul în care ce vrei să vezi, același lucru, nu putem să ne gândim în continuare la nimic până când nu-l vedem peste 4 măcar. 004, ăla e nivelul, 004 și atunci putem vorbi. Pentru ETH-BTC. Arată bine, pare că va continua aici, pare că va continua spre regiunea asta de 0035. Ce-ți zice asta? Bitcoin un pic peste 100.000 lateral mâine, iar altcoin-urile pare, după cum arată ETH aici, după cum arată dominanța, pare că vor avea până vineri niște zone bune, niște zone bune pentru pump-uri, adică ar putea fi într-o zonă bună pentru pump piața de altcoin-uri aici, după cum arată momentan ETH-BTC și dominanța. Știm foarte bine când pică dominanța aici, Bitcoin de obicei stă stabil și uite, în continuare ai corecție aproape minus 1% pe dominanță. Bun, mai băgăm niște apă și flotări. Nu uitați că avem un sponsor pe canal. Îi aveți aici XFI, exchange de cripto românesc, l-aveți jos. Bun. Și desigur avem ceva oferte la VPN, la NordVPN. Aveți aici toate ofertele mega discount până la zona de până la 72%. Aici aveți discount, aveți și un patron discount astăzi, probabil o să fie și mâine sau până la final de săptămână. L-aveți aici sus, 10% în prima lună, codul 94, cred că e 941 DC. 941 DC. DC. Okay. Deci codul ăsta aveți 10% în prima lună aici pe Patreon. Bun, aveți eToro aici pentru ETF-uri, îl folosesc de cele mai multe ori și pentru acțiuni câteodată, cu toate că fee-urile sunt un pic mai ridicate, nu mă deranjează pe mine personal, dar îl folosesc, este un broker reglementat aici, acest eToro, desigur mai aveți și alte opțiuni. La Expo ne vedem în martie, sperăm cu all-time high la Ethereum și Moet peste tot. 50% reducere aici, aveți cu codul Daniel Niță, de fapt Daniel 50 la checkout. Băgați și o să aveți reducere. Ledger, trezoare, le găsiți pe toate, aici. Și desigur merch pe danielniță.ro, aveți aici merch, ok? Bun, like-urile cum stăm pe ele? Ia să vedem. Cum stăm pe like-uri? Avem 1K, much love comunitate, vă apreciez enorm de mult, v-am zis rămânem aici până la final, încerc să fac cele mai bune analize, stau ore în șir pe aceste grafice, pe macro, pe tot, pentru a putea avea o opinie, să zicem, foarte, foarte apropiată de ce se va întâmpla în piețe. Știți foarte bine că în trecut lucrurile s-au întâmplat foarte, foarte aproape, dacă nu exact de ce am zis, dar câteodată nu, deoarece nu pot să am dreptate de fiecare dată și voi trebuie să treceți informația prin filtrul gândirii voastre, să vedeți dacă are sens pentru voi, că asta e foarte, foarte important și să o luați din mai multe zone, să o gândiți și voi, ok? Nu doar eu. Dar fac eforturi în fiecare zi, mă trezesc cu piețele, mă culc cu piețele de fiecare dată, roller coaster, dacă e să zicem așa, dar la nivel emoțional niciodată, deoarece întotdeauna știu ce am de făcut, întotdeauna știu riscul, întotdeauna știu planul pentru mai departe, iar asta diminuează foarte, foarte mult zona de stres în materie de roller coaster, care piața e un roller coaster, adică mereu o să ai zone de genul ăsta. Vă apreciez foarte tare că ați rămas aici, mai ales pe zonele de bear, dar și pe cele de bull, și pe zonele bune și pe zonele rele. Din punctul meu de vedere, și nu o zic doar așa ca să o zic, din punctul meu de vedere suntem o familie foarte, foarte mare aici și comunitate excelentă comunitatea asta. Bun. Și mă înclin de multe ori în fața voastră. Bun, mai departe mergem și pe Bubbles imediat. Aveți puțină răbdare că facem
facem un update un pic mai larg aici, 99.4 pentru BTC, ETH 3405, ok, ETH a dat drumul la motoare, ce ar mai fi aici să dea drumul la motoare dacă ar veni Jerome cu o tăiere în ianuarie, mamma mia, pizza, pasta, Ethereum, dar nu cred că se va întâmpla de data asta, cred că se va întâmpla probabil în martie. Din nou, rămân la ideea că Jerome va tăia. Știu că auziți acum, vine JP Morgan, vine astea care niciodată n-au dreptate, nici măcar pe șomaj, ați văzut, n-au avut dreptate, toți dau 4,2, 4,3, avem 4,1 pe șomaj. Na, băncile, fondurile, bla bla, bla bla. Nu mai taie Jerome anul ăsta. Cum va tăia și cum va tăia. Mama mia va tăia. Cu pizza, cu pasta, cu Ethereum va tăia din toate zonele posibile. Bun. Bun. Merge bine live-ul ăsta, merge bine. Ar mai fi ceva aici pe macro de uitat, poate ETF-urile, da, poate mergem un pic mai târziu să ne uităm la ele, poate un overview pe piață ar fi mai indicat dacă mergem pe bule. Ia uite bulele cum bam, vin aici pe verde. Cât verde aici, cât verde. Avem așa, Virtuals, care a picat destul de mult, n-am luat o poziție, am fost greedy, a fost la 2, 3 dacă țin minte bine, m-am luat cu altele, în materie Virtuals aici, greu. Pengu, păstrez poziția, nu cred că Pinguinul și-a zis ultima chestie aici, cred că va veni mai sus, gen 5 cents plus, poate 10, rămâne de văzut pentru Pengu. Bim aici, n-am mai acumulat absolut nimic, da, am suficient, 0024, momentan ok, atât timp cât ține 2 centu, e în regulă. AVE aici, 320, în continuare nu mai acumulez, am suficient. Farcoin, în continuare stă bine, 1.25, deși ăsta s-a dus în 70 de cenți undeva pe acolo. TIA aici, bătute de soartă, $5, încă bine în zona de bottom, o să auziți de aia când urcă peste 12-13 și atunci o să vreți să cumpărați. Desigur, pentru ea, NS am vândut ceva, nu mai vând, peste 50 poate ceva în regiunea asta. XLM o dată cu Ripple dă drumul la motoare, 0.47, Ethereum 3417, e în urcare. APT-ul aici, nu, cred că și-a spus ultimul cuvânt, probabil 20 plus la un moment dat. Fetch-ul 1.36, un pic lăguit aici, hai să vedem 1.6 din nou și apoi intrăm și pe Fetch imediat, deoarece a făcut mutarea aia din nou, de care ne așteptam la ea înapoi în zona de 1.17, o zonă foarte bună de suport. Bun, optimism aici, peste 2 e zona de bull, până atunci nu. Etena, în continuare mențin poziția pe care o am, 0.91, dacă se duce sub 0.5 mai adaug, dacă nu. PIS mențin poziția pe care o am, nu mă interesează momentan aici, 0.25 poate ar fi interesant pentru PIS. PIN și Chainlink era pe un radar, dar nici pe ăla n-am mai adăugat. L-aș fi un pic mai jos, am fost un pic greedy la link aici, 0.67, sub 20 din nou, ăsta probabil va face all time high. Sfan Chainlink, trebuie să măresc într-un fel poziția aici pentru Chainlink, mai devreme sau mai târziu. Bun, sperăm mai devreme, mai târziu să duce naiba la all time high și mă uit la el cu poziția aia mică pe care o am. XRP-ul, regele XRP, Doamne ferește, în ce piață am ajuns, 7.53 pentru render aici, altceva nu mai avem, mergem în top 200. Avem AXBT, l-am urmărit și pe ăsta, aici sub 50 de cenți era relevant, l-am urmărit, nu suficient pentru entry. ARC aici, Axelarul mai aștept niște corecții și apoi vedem. Axelarul n-am mai luat o poziție, o mențin pe aia pe care o am. Agent aici, shell urcare foarte, foarte frumoasă, 3.37. ARC am undeva la 12, destul de frumos. Zen un pic pe urcare aici, Horizon. Ce mai avem? Morpho pe urcare, ZK aici înapoi. Asta era de adăugat pentru cine n-avea 15 cențul ăla, 18 momentan, probabil se va tranzacționa mai sus cu timpul aici. Are o probabilitate bună pentru că e în top 200 aici, când va intra în top 100 sau 50, da. Bun. Deci asta pentru ZK, pentru JK aici, cam asta. Bun, cam asta pentru piața de cripto. Avem și piața bursieră, cum se tranzacționează. Piața bursieră arată așa piața bursieră. În spate observa Microsoft plus 2,51 după așteptarea, nu? De la 3,2 pe inflație. În sfârșit și-a dat și seama piața că a greșit, domnule. Și Daniel Niță pare că are dreptate.
2,92 pe Nvidia, aici 135, Apple 1,81, Amazon 2,15, Tesla plus 6,41, 420 pentru Tesla, Google 3,2, Meta 4,20 și câte trilioane a pus aici piața bursieră. Visa, desigur, a lovit toate băncile, mamă, verde aici, sar ochii din cap, adică nu mai pot de verdele ăsta. Prea mult verde, vedem ceva roșu pe aici pe healthcare în rost, ia uite cum arată. Ia uite cum arată aici, ia uite cum arată extraordinar. Bun. Mai departe, ce mai avem? Nu mai avem, da, ne-am uitat și pe calendarul economic, ne-am uitat și pe partea asta, ne-am uitat și pe asta, ce mai avem? Ne-am uitat și pe ETH aici, și el foarte, foarte frumos. Merge spre targetul ăsta 3500 probabil până mâine, dar acolo probabil ceva corecție, dominanța în continuare, aici pică să pice mai mult, ar fi grozav. Bun, grozav. Ce ar mai fi aici de analizat? Hai să ne uităm. Trump probabil pe 20, dacă nu se întâmplă nimic extraordinar, va fi în sfârșit președintele SUA cu drepturi depline. Dolarul, ne uităm medial la el, la DXY și la bursa americană, ce se întâmplă, dar clar în mandatul lui probabil dolarul va pica, probabil inflația va rămâne sub control și probabil vom avea ceva tăieri de dobânzi și probabil vom merge spre bulă. Cam asta, vedem cu ce idei mai vine, sperăm să vină cu idei un pic mai domoale pe zona de a pune tarife Chinei sau Uniunii Europene în primă fază sau tarife mai mici, adică vrem să vedem un pic mai domolit din punctul ăsta de vedere. Am văzut o știre mai devreme în legătură cu o înțelegere între Hamas și partea din Israel, ceea ce este bine, cu încetarea focurilor armate acolo, ceea ce este grozav. Vedem ce se întâmplă și în Rusia, dacă cumva vom vedea și acolo o încetare din punctul meu de vedere, da, poate nu total a războiului, dar încetare a războiului ăsta cu armament și cu oameni care mor, probabil va înceta și va fi un fel de război mai rece așa în partea asta acolo, deci astea duc spre nivelul ăla de a avea niște piețe bune și un macro mai bun pe partea de geopolitică, care din nou ar da la o parte acea incertitudine în care investitorii și-au pus acele trilioane pe margine. Incertitudinea pe partea de război din Gaza, Israel, incertitudinea din partea de război din Rusia, Ucraina și din alte părți. China cu SUA probabil se vor pupa cât de cât în primii ani de mandat al lui Trump. Deci lucrurile trebuie să fie decent. China pompează și printează în continuare. Asta nu poate să fie decât decent pentru piețe. Eu zic că macro începe să arate un pic mai binișor. Acum, partea europeană e un pic cea care ne dă un pic de gândit. ADF-ul câștigă partidul de dreapta, unii zic extremist, poate să fie, poate să nu fie, asta rămâne de văzut ce se va întâmpla, dar ADF-ul pare că e pe primul loc la alegerile din februarie din Germania, un 20 și ceva la sută. Ei vor să iasă probabil în Europeană și vor să formeze o altă, un fel, nu știu, Uniunea Statelor Europene, habar n-am, acolo vor să facă împreună, cred că cu Franța, și Franța a zis că vrea să facă ceva diferit un pic de NATO pe partea de apărare. Au idei un pic mai aproape de zona populistă pe care ați văzut-o și în România, dacă e să o luăm așa, dar cred că ei din Germania sunt și un pic mai extremiști decât cei din România pe care i-ați văzut aici, desigur, care valul extremist la nivel planetar crește, dar și cel populist simplu, adică cel de naționalism mai simplist pe care momentan îl vedem în România. Sperăm în România să rămână la un naționalism simplist mai normal decât la cel super extremist. Desigur, nu ajută faptul că s-au anulat alegerile, deoarece așa se extremizează oamenii, le anulez votul, devin și mai extremiști în partea aia de dreapta decât erau în trecut, ceea ce s-a și întâmplat. Am avut deja în România un protest mare, a zice mare, nu foarte mare, acum la numere desigur a fost primul organizat de Călin Georgescu, apoi a fost cel organizat de AUR. Susțin protestul, okay? Asta ca să înțeleagă, susțin protestul pentru
Ce crezi în general, protestele România duce lipsă de a exprima lucrurile de care nu sunt mulțumiți, ceea ce este primordial, perfect, fie că nu-ți place, că îi mai aud pe ăștia, au venit fraierii aia să protesteze. Bă, protestul îți arată o societate foarte, foarte implicată, o societate activă acolo, în zona aia. Orice protest pașnic, desigur, este unul pe care o să-l susțin de fiecare dată. Mai ales acum, pentru că s-au anulat alegerile și au trecut o lună, cred că și ceva de la alegeri, nu? Și n-am primit încă anumite date pe care probabil cu toții am vrea să le primim în materie de ce s-au anulat alegerile în România, deoarece am primit doar date generaliste, adică acele dezvăluiri pe care le-au dat cei din CSAT au fost foarte generaliste, nici măcar nu s-a dat Rusia. E și gluma aia, încă așteptăm rușii. N-au venit momentan, nu se văd momentan rușii aici, dar din nou este foarte nociv faptul să faci ce au făcut cei din guvernare și Iohannis, foarte nociv, foarte, foarte nociv pentru România și pentru esența democrației din România, să anulezi niște alegeri fără a avea niște lucruri foarte, foarte întemeiate. Deci am avut deja un protest, să zicem așa, mai mare decât celelalte, a fost primul al lui Georgescu și apoi cel de la AUR, în care a fost mai organizat. Unii au zice, a văzut, manipulările sunt din ambele părți. Eu personal, și asta o să vă arăt imediat ce am scris. Pe mine nu mă interesează, eu merg după principiul lui Elon Musk. Elon Musk ăla din trecut, înainte să fie manipulat, înainte să încerce să manipuleze social media, ideea lui era că trebuie să deranjăm în același timp și stânga și dreapta în mod egal pentru o democrație curată. Asta este rolul meu aici, adică să trag de mână și dreapta, și stânga, și centriștii când ei o iau pe lângă, adică când ei o iau razna și o dau în extremism. Am tras de mână capitalismul ăsta pe care l-am văzut aici și partea asta globalistă care a dus-o la extrem. De asta a venit și valul ăsta naționalist. Sperăm valul naționalist să nu se ducă la extrem. Ambele sunt bune și pot coexista. Și naționalismul și partea globalistă au coexistat o lungă perioadă. Problemele sunt când globalismul se duce mai sus decât ce trebuia să facă, ok, și pune anumite chestii ieșite din comun. Nu e nicio problemă cu echilibru dintre societate și dintre sexe și dintre orice și dintre genuri de oameni, ce fel de problemă. Dar când le duci la extrem, atunci nasol, când în orice companie nu mai poți să duci nici pâs sau când treci pe stradă nu mai poți să duci nici pâs că, domnule, gata, nu e bine ce ai zis. Ești într-o zonă de bulă. Ești într-o zonă de bulă. Acea bulă, desigur, care se numește wokism. Care acel wok, desigur, a venit dintr-o poveste de prin anii 2000, 2005, ulterior 2010, cel mai probabil, acel woke, acel vocabular, acel cuvânt woke, care vine de la alert. A fi o persoană trezită, alertă, de acolo a plecat, adică să fii mai implicat în societate, ea s-a dus într-o altă extremă ulterior, în care woke acum de fapt e reprezentat, să zicem așa, de partea asta extremistă globalistă. Bun, deci rolul meu aici este să-i trag de mână și pe ăia și pe ăia pentru a putea avea cât mai aproape de o societate corectă. Eu nu vreau să vin nici cu naționaliștii, mai ales dacă sunt extremiști, nici cu globaliștii, mai ales dacă sunt extremiști. Eu în prima fază vreau să fiu cu această comunitate de aici și să-i trag de mână, indiferent ce crede X și Y despre mine. Ok, mulți zic, te-au plătit ăia, te-au plătit. Nu mă plătește nimeni, am mai zis, nu iau bani și nu o să iau bani de la partide politice, la nimeni afiliat politic. De asta e, în mine o să aveți, nu cum a făcut Elon Musk, asta era ideea lui, ok? Nu cum a făcut Elon Musk când s-a dat cu partea cealaltă, că așa i-a venit lui și așa face el foarte, foarte mulți bani. În mine o să aveți persoana aia, să zicem așa, de zona de imparțialitate, dar și zona de gândire critică. A murit gândirea critică, trăiască emoția. Anul 2024, anul 2025. Nu mai sunt oameni cu gândire critică. Sunt oameni care fie apasă butonul ăla pe partea emoțională să duc în direcția aia, fie apasă butonul ăla pe partea emoțională să duc în direcția cealaltă. Gândirea critică a murit. Eu pe acest canal și în această comunitate pe care o consider
consider cea mai educată din punct de vedere al investițiilor din mediul online, adică nu știu dacă e una alta peste, eu mă aștept la o gândire critică de aici, adică să nu mergeți după fenta lui X și Y, ok? Să aveți o gândire critică, să-i trage și pe ea de mână și pe ea de mână. Acum, care au fost trași de mână până acum? Sigur, globaliștii, am toți tras de mână, le-am zis problemele astea, acest extremism pe care încearcă ei o să ducă la dezechilibre mari și acum se văd în partea asta naționalistă. Partea naționalistă care și ea e bună, numai că și ea vine cu anumite manipulări, ok? Și extremism, adică hai să-i urâm pe ăia, că trebuie urâți ăia sau hai împotriva. Nu asta înseamnă să fii naționalist. Naționalist înseamnă să-ți iubești țara, să-ți iubești poporul, să iubești oamenii. Nu să zici, ia uite-l și pe ăla că nu știu de ce gen e sau de ce sex e sau nu știu ce, să-l înjuri pe stradă sau să-l iei la bătaie sau... Nu, asta face parte din extremismul ăla super radicalizat din partea respectivă, ok, din zona aia. Dar ați văzut, acum cu protestul ăsta, unii, partea globalistă, 5.000 de oameni, sau unii nici nu au vorbit, alții 100.000, 200.000, 300.000. Nu au fost 100.000 de oameni, nu așa arată 100.000 de oameni. Dacă ați luat la meciurile de fotbal să vedeți 50.000 cum arată, acolo au fost probabil undeva 30.000, 20-30.000, cam în zona aia. Are înseamnă un protest mare în România, median spre mare, ok? Dar nu ne place, adică trebuie tragi de mână în momentul când încearcă să pompeze numerele, să facă X-ulescu, să facă X-ulesca. Dar din nou, susțin protestele de genul ăsta deoarece trebuie făcute. Dacă tu nu spui opinia, cine să ți-o spună? Cine să vină să te ține de mână? Dacă tu nu îți strigi opinia în care crezi, analiza în care crezi, cine să ți-o strige? Bun, deci e destul de clar ce s-a întâmplat. Mulți cad în extreme și pot să vă arăt ce am scris aici pe Twitter. Nu mă interesează cine mă înjură, de cine nu mă înjură. Eu o să rămân același deoarece eu nu vreau să vă dau ce vreți voi, adică ce credeți voi. Dacă eu să vă manipulez, să vă zic exact ce vreți voi. Nu, ar fi simplu. Da, hai cu naționaliști, da, hai cu globaliștii. Ar fi frumos, nu, ar fi frumos. Când sunt globaliștii la putere, sunt cu globaliști. Când sunt cu naționaliști la putere, sunt cu naționaliști. Mergem împreună toți în horă. Nu? Eu o să vă zic ce cred că v-ar ajuta, nu ce vă place vouă. Asta o să vă zic și în piețele financiare, asta o să vă zic și în partea de geopolitică, asta o să vă zic și în politică, asta o să vă zic și în economie și în tot, ok? Și în tot, deoarece, eu chiar țin la voi, chiar, nu știu, mulți poate nu cred, chiar țin la comunitatea asta și nu-mi place să fie manipulată din nicio direcție. Bun. Mai departe, unde era? Imediat vă arăt postarea. Am pus aici, ca să vedeți cât de fragilă e momentan lumea aici, am pus această poză cu 5 mici aici, la un comentariu la Elon Musk. Putem să și vedem la ce am făcut acest comentariu, la domnul Thierry Breton. Ok, putem să facem din nou, imediat revenim la piețe, nu vă impacientați, e doar o mică parte pe care o discutăm de multe ori. Deci Thierry Breton, de exemplu Elon Musk a luat o razna, asta ca să știți aici. Eu pe Elon Musk întotdeauna l-am elogiat pentru lucrurile bune pe care le-a făcut. Când zicea de egalitatea, zicem așa, dintre nemulțumit și stânga și dreapta, între o democrație reală, într-un free speech real, în companiile pe care le-a creat și toate astea. Da, susțin. Dar în momentul în care Elon Musk îmi zice, da, și stânga și dreapta și apoi vine cu Trump și apoi devine extremist pentru că zice ce zice și încearcă să denatureze adevărul, nu mai îmi place. De exemplu, Thierry Breton era în partea globalistă, să zic, nu, în partea naționalistă, se tot duce ideea că ăsta a zis că am anulat, așa zis Thierry Breton, așa zic ăștia, că am anulat alegerile din România, o facem și în Germania dacă nu este cine trebuie. De fapt, el n-a zis asta, ca să o luăm pe date reale. Thierry Breton, băiatul ăsta de aici, n-a zis asta. N-a zis el că vom anula. Au zis că s-au anulat pentru anumite motivele fiind alea și se anulează dacă există, nu știu, dar n-a zis el că le anulăm noi și, adică Uniunea Europeană, se bagă și le anulează, ok, în zona asta. Deci, din nou, trebuie trași de mânecă ambele părți, deoarece ambele încearcă să vă manipuleze mai devreme sau mai târziu, ok? După ce, dacă n-ai echilibru în ceva, se duce în altă parte și partea aia întotdeauna manipulează, ok? Cum am manipulat globaliștii până acum, cu anumite chestii woke și alte chestii, acum
Asta e o parte manipulare aici, că a zis Thierry Breton asta. N-a zis asta, a fost traducerea greșită din franceză. Okay? A fost traducerea greșită din franceză. Dar desigur Elon Musk a dat ripost la aia și desigur ți-a dus în algoritm că domnule așa e, așa s-a întâmplat. Elon Musk care acum joacă la anumite capete. La ce capete joacă Elon Musk? Păi ce vrea administrația Trump? Vrea o Europa slabă, asta vrea. Și pare că îi reușește momentan. Adică Elon Musk, ca să vă zic așa, acum Elon Musk și cu Trump ar susține pe oricine poate să cumva să dea în partea globalistă. Doar ce partea globalistă a dat foarte mult în Elon Musk, a dat foarte mult în Trump și ăsta, Elon Musk cu un ego foarte mare, Trump cu un ego foarte mare, vor să se răzbune și au niște pioni, nu? Care încearcă să-i bage. Ați văzut că să-l ține și pe Tate, care e anumite procese în continuare, chiar dacă e și din arest momentan în zona de a sta acasă, nu mai e în arest la acasă. Poate să iasă, totuși încă este într-un proces, unul destul de larg, vedem, o să mai facă unul probabil și în UK. Acum apare că și Tate candidează la, nu știu, primăria Londrei sau ceva, nu mai țin minte ce voia exact. Ceva de genul ăsta. Vrea să fie MP. Șanse mici în UK pentru el asta, dar din nou, de ce îl susține Elon Musk? Întrebați-vă, nu? Pentru că vrea să bage bățul. Vrea să bage bățul în Germania, vrea să bage bățul în UK, vrea să bage bățul oriunde poate să bage bățul pentru ca SUA să fie on top, adică să fie prima. În detrimentul Uniunii Europene, în detrimentul Europei. Tu unde stai? Păi tu stai în Europa, nu stai în SUA. În SUA probabil lucrurile vor arăta bine, în Europa vor arăta prost atâta timp cât vine Elon Musk și încearcă destabilizarea. Ok, destabilizarea asta e făcută cum e făcută. Ea merge pentru că Europa oricum era nasoală. Era nasoală dinainte cu, desigur, globalismul și tot ce s-a întâmplat în trecut, cu taxele mari, cu reglementările, cu toate astea, ok? Care s-au întâmplat până acum. Că altfel n-ar fi mers, ar fi venit Elon Musk, ar fi simplat și n-ar fi câștigat nimic, nu? Deci problema este acolo. Dar măcar acum europenii încep să vadă ușor problema. Măcar acum încep să o vadă. Și sperăm că lucrurile să se mai diminueze un pic, să mai relaxeze un pic, pentru că dacă nu, da, o să avem partea asta naționalistă care în unele țări o să devină extremistă și o să vină la putere și atunci o să intrăm într-o altă zonă. O zonă pe care mulți nu o înțeleg încă în materie de extremism naționalist. Încă nu înțeleg partea asta, deoarece mulți nu citesc istoria și nu înțeleg istoria. Okay? Da, globalismul extremist este nasol, dar și naționalismul extremist este și mai nasol. Pentru cei care nu știu, citiți istoria, luați 1920, 1930, 1940 și să observați atunci. Bun. Atât am avut pentru voi pe partea asta, sper că v-a plăcut, dar v-am zis, o să rămân aici aceeași coloană vertebrală, indiferent cine mă înjură. Deci am pus această postare aici, cu asta am zis, Elon Musk trebuie să vin în România, avem niște mici mișto. Aici, mamă, avem o poftă de mici, deci aveam o poftă de mici și am lăsat asta făcând de sigur cinste României până ăștia 5 mici de aici, care mici sunt mâncare populară. Păi când vin acum în România, păi unde mă duc? Fix acolo, îți dai seama, rupere, am ținut, vezi, am ținut să nu mănânc prea mult pentru a băga 5 mici odată. Dar mici nu, e moarte. Bun, deci am lăsat asta și desigur puteți citi comentariile, vezi ce s-a întâmplat aici. Ce răspuns de om retardat mental. Te urmăream pentru cripto, dar pa, la revedere. Deci, omului poți să-i faci bine o lungă perioadă, dar dacă el crede că tu ai deranjat, eu postând mici, e probabil să aștepta, nu știu, să zic, da de bine, că da, Elon Musk, ai avut dreptate, știi, adică probabil asta ți-ar fi așteptat să zic în postarea asta, nu să-i dau o postare cu mici, știi, adică în zona asta. Și mulți ziceam, nu, că Elon Musk, cum, că el e cel mai serios. Elon Musk este cel mai troll dintre troli. Ăștia noi care au venit acum pe Twitter, ei nu înțeleg cum merge platforma. Fostul Twitter X. X, în momentul de față, dar și în trecut, este o platformă de joacă, adică oamenii postează în joacă, în glumă, în chestii, inclusiv meme masterul nostru Elon Musk, care postează atât în glumă de fiecare dată, adică oamenii înțeleg. Deci vin oameni noi, nu înțeleg, să zicem așa, asta și vezi aici ce se întâmplă. Deci am postat o singură poză cu mici, nici n-am zis, Deci dar poza asta a supărat în egală măsură și pe globaliști, dar și pe naționaliști. Și aici mă refer la cei extremi.
că pe ea îi supără de fiecare dată, nu pe ea normali. Că pe ea normali, păi, nicio problemă. Eu sunt naționalist. Eu și îmi place și democrația și sunt și naționalist, după cum ați observat. Se poate și așa, adică se poate. Dar trebuie să ai un echilibru în toată treaba asta. Ok? Bun. Bun, hai să vedem. Ce dobitoc ești. Păcat că nu doare prostia. Ăștia ca tine s-ar fi văitat toată ziua. Deci la o poză cum ești. Deci da. Bun. Ai dat-o de gard. Mulți, știți, nici nu poate să-și argumenteze opiniile. Asta mă stresează grav în materie de IQ. Adică zic una, o zic acolo. Dacă îi întreb, ia tata, argumentează, hai. Zi, argumentează, ce? Cum? Păi, nu știu. Ok, am înțeles. Bun. I-am lăsat ca să-i vedeți. Nu, i-am lăsat să-i vedeți. Adică asta zic, de asta. Ești de o prostie rară. Bun. I-am zis cât de rară. Raritatea are și a limite. Exact. Bun. Bun, mai departe. Ce retardează la... Bă, și mai era, ok, le vedeți voi că nu stăm să le citim. Dar unii m-au făcut putinist, unii m-au făcut soroșist. Deci am reușit într-un fel să fiu și soroșist și putinist de la o poză de mici. Asta e concluzia. Deci la o poză cu mici, am putut să duc, am putut să fiu făcut și putinist și bun. Deci da. Cam asta aici, cam asta. Bun, puteți citi voi. Bun, mergem înapoi la piețe, nu? Am deviat suficient aici. În continuare avem dominanța care pică. Ne uităm și la super chat-uri dacă aveți acum. În 5 minute mai dați, deoarece mă apuc de ele imediat. Dan arată bine aici. Bitcoin ce face între timp? Bitcoin 99.000, deci noi vorbeam de globaliști și de ăștia. Bată-i vina. Bun, și Bitcoin aproape 100.000 și nu mi-a zis. Nu mi-a zis pe chat. Drăghici zice, mai rău cu poza aia cu mici, deci avea niște mici la congelator luați de la un magazin românesc în Canada, am dat drumul la agrătar. Mamă, și eu aici, pe asta, eu aveam poftă mare de mici, deci asta era, pentru că stau în Olanda și nu găsesc niște mici ca lumea aici. N-ai unde în Olanda aici, n-ai. Bun. Aș băga și acum, nu știu, deja mi se... Ajung în România, bag puternic. Bun. Mâine spamăm toți la Elon poza cu mititei. Bun. Da, mai era o chestie. Bă, nu știu, deci m-am înjurat naționaliști, extremiști pentru o poză cu mici. Păi ea nu-s naționaliști. Dacă mici nu-s naționaliști, ce mai e naționalist? Adică asta zic. Ce mai e naționalist? Bun. Bun. Mai departe, bun. Cât de dimpiți pot fi? Ce a spărat așa rău? Pe oamenii asta ziceam, e fragilă treaba. Orice chestie îi supără. Adică dacă nu e fragilă, asta ți arată. E fragilitatea din momentul ăsta după anularea legilor și eu înțeleg destul de clar treaba asta, dar na, pe Twitter ziceam că scap, știi, adică bă, măcar pe Twitter pot să scap, dau o poză cu mici, dar n-am scăpat, știi, e fragilitatea că s-au anulat alegerile, toți suntem supărați și ar trebui să fim supărați pe asta și suntem, zic eu, acolo undeva, că s-a anulat votul, fără a veni Iohannis, dictatorul, da? Între ghilimele, domnule Iohannis, n-am nimic cu dumneavoastră, dar și el e dictator, dacă e să o luăm așa, deci da. Dictatorul de Iohannis în același stil cu dictatorul de Shelley, dacă e să facem o comparație, încă este la Palatul Cotroceni. Cât mai stă? Adică, tată, adio acasă. Nu își dă demisia, poate își dă în februarie, ar putea să-și dea în februarie, ar fi o teorie să-și dea demisia în februarie, pentru că apoi alegerile se fac la 3 luni distanță, nu? Și ar fi mai. Ei nu vor alegeri înainte de mai, nu știu, au ei ceva, vor să găsească ceva, vor să facă ceva, vor să treacă mai mult timp, că oamenii uită, că fac, că drecă, nu știu ce. În tot timpul ăsta naționalismul un baby. Dacă ar fi un grafic de național, ar ajunge ca arăta ca XRP-ul în momentul de față. Deci naționalismul arată ca XRP-ul în momentul de față. Din motivul faptului că Iohannis e încă acolo, Ciolacu pune TikTok-uri, ați văzut, cu Bauhaus, adică hai să vedem ce personaji din Bauhaus sunt. După ce a zis de Georgescu că domne ce nasol le-a făcut pe TikTok și l-au susținut boții, acum stă și el pe TikTok. Știi, adică în aceeași rețeală, deoarece și-a dat seama în mare parte că acolo e treaba. Apropo de TikTok că se banează pe 19 înainte să vină Trump, vedem, în SUA. 100.000 pentru Bitcoin. Wow, exact. Ați mai văzut așa ceva? 1-0-0-0-0. Oh, cât de tare a fost asta.
100.000, deschideți moetul încă o dată. Deschideți moetul din nou, 100.000 pentru BTC. Vezi, nu mă lasă să nu beau luna asta. Este 444 pentru ETH aici. Bun, este anul suveraniștilor, lasă să-și facă talentul. Da, e. Adică e destul de clar că este anul lor. Și n-am nimic cu suveraniștii, chiar iubesc pe cei normali. Pe cei normali și nu pe cei care se supără de la o poză de mici. Păi n-am ce să le fac, adică n-am ce să le zic, n-am cum să vorbesc cu ei, știi? Adică n-am. Da, până naționaliști, păi iubesc. Adică e o chestie importantă să-ți iubești țara. Adică o chestie foarte importantă și o țin la asta. Bun. Ciulacu e cel mai mare bot. Mai stai până în mai. Unde sunt aia care ziceau că le-a luat unde sunt aia care ziceau că le-au luat votul? Păi da, sunt tăcuți, știi, o să arate la vot. Ai răbdare. Mulți sunt tăcuți, știi. Mulți sunt și din diaspora, nu poate să vină să facă protest așa ad hoc. Bun, 100k punem melodia lui Daniel Niță, o punem la final, o punem. Hai cu 444. 444. Bun, am atins 100.000 și am picat, vezi? 99.784 aici. Bun. Bun, pare Cadena, ce Andrei super chat-ul minim este 25 de lei, sir. Și Marius Terhe și același lucru, 5 ron. 5 ron, super chat-ul minim este 25 de ron. 25 de ron. Bun. Hai să ne uităm să vedem ce se întâmplă aici. Imediat îi dăm și ne uităm și vedem. Bun. Ieri aș ca Liverpool, nu joacă azi. Bun. E Anunnaki. Ce suveraniști că Georgescu e doar un nebun ce vorbește 2 ore fără să zică nimic. Ce tu consideri un nebun, alții consideră ceva care trebuie să voteze. Nu înseamnă că tu sau ei au dreptate. E vorba de fiecare cum își face treaba. Bun. Bun, mai departe. I'll buy TikTok. Da, că Elon ar fi cumpărat TikTok, dar nu cred că se va întâmpla. Anță, e foarte frumos ploverul, așa cum îl lași eu unul, dar de la ce magazin? Nu este un magazin foarte cunoscut. Dar este unul frumos. Îți place, nu? Ia. Îți place, este? Este? E ce trebuie. Nici nu-l simți pe tine, știi? Adică astea sunt lucrurile pe care vrei să le porți, fără niciun fel de brand, fără niciun fel de nimic. Bun. Bun, mi-a luat shortul de la 100 DK, nanobo și flotări. Bun, abia ce a închis candela de la 4H pe BTC. Nu-i nebun Călin Georgescu, e bun, uite, vezi? Avem opinii și opinii. Opinii și opinii aici, opinii și opinii. Bun, mergem mai departe, mai avem aici ceva de analizat. Dacă mergem pe Twitter, mai e ceva aici de zis. Ia să ne uităm. Dacă mai e ceva de zis. Săptămâna asta, probabil mâine, va apărea un nou video pe canal. Probabil mâine la ora 6-7, rămâne de văzut. Vine o Ioanei despre instituțiile mari care investesc în cripto și ce investesc. Cred că ar fi interesant de văzut, nu? Zic și eu. Bun, am zis că vând glob de la Baba Vanga aici, desigur când am lovit bine partea de inflație, cine pe la CPI, vedem dacă mai e ceva aici, și o mudică. Da, am fost aproape de un trade short aici, n-a intrat un scalp zilele trecute, am anulat între timp poziția. Cine nu a văzut Shutter Island trebuie să vadă. Aici, bun, ce mai era? BlackRock lansează spot Bitcoin ETF pe CBOE Canada și noi suntem bearish. Asta zic, băncile din Italia cumpără, noi suntem bearish, deci bun, săptămâna viitoare vedem altcoin season înapoi la prețul de săptămâna trecută, pare că așa e. Bun, acest dan pe BTC sub 90k și ETH sub 3k nu mă mișcă deloc. Rămân la ideea că subsolul e aproape, poate chiar săptămâna asta. Pare că da. Bun, aici și alte chestii le puteți vedea voi aici, nu mai zăbovim, mergem la alte analize. Hai să încercăm niște analize aici, vedem și super chat-urile imediat.
Dacă ne uităm, FTM-ul crește undeva la plus 16%. FTM-ul totuși bine, pare formațiune de bat. În probabilitate se va tranziționa înapoi în range-urile astea superioare. Binișor, Saga, e bine că a ținut zona asta de bottom a 3-a 4-a oară aici cu volum mare, ceea ce e decent. Nu ți-am mai testat regiunea de 92, foarte bine, probabil se va tranzacționa mai sus, 2 înapoi, n-ar fi exclus. Etena, bine, n-a testat targetul de 66 de cenți aici, putem să vedem ceva selling pressure aici pe Etena, am vrea să vedem regiunea de 0.97, să vedem cum se tranzacționează peste nivelul ăsta. Hai întâi să începem aici cu super chat-urile ce ați avut până acum și ne uităm imediat. Ne uităm imediat. Ia. Să vedem. Bun, unde vezi XRP minim? L-am analizat mai devreme. Bun. Am scăpat iar. Bun, perfect. Mâna sus, cine a băgat înapoi și ce a scos în decembrie. Adelin, mi-a plăcut comentariul. Ei, s-a dat aici multe. Cumpăr de 3-4 ori și fac distei și tot pe minus sunt. Când ajung pe plus, scad iară, zice Amitrică. Never ending story, este. Avem aici un super chat. Ce s-a întâmplat? Ceva major aici de la Silicon Valley U, un 300 de euro. Ok, ăsta chiar e de bull market. Ăsta chiar de bull, much love, mersi. Cine are XRP să dea un super chat. Exact. Cine are XRP să dea un super chat. Uite, idee bună de la Silicon Valley U. Pare că Silicon Valley U are XRP, având în vedere că a dat aici un 300 de euro. E ăsta cel mai mare? Posibil să fie cel mai mare ca și valoare de pe canal. 300 ori odată probabil. Odată. Bun, mersi, much love, apreciez Silicon Valley U. Bun. 100 de KBTC, încă o dată, 100 de K pe BTC, încă o dată. Da, 101 dalmațieni. 101 dalmațieni pentru BTC-ul, domnilor, aici. Uai. 100.1 și merge, zici că este accelerat. Zici că e accelerat de aici din bottom-ul ăsta. S-a dus, a spulberat shorții care au zis că e bearish. S-a dus ca lumea. RTH-ul aproape de 3500, 7% azi. Bine. RTH BTC bine și el. S-a dus ca lumea. Bun, revenim, să nu stăm până mâine dimineața aici. Amitrică, Neverending Story, da, eu zic că o să scos la capăt foarte bine, mai ales când va veni partea de risc un pic mai ridicat pentru piețe. Este stricat super chat-ul, Cookie, numai să scriu Cookie 3, Cookie. Fix așa e, Cookie 3. Cred că e Cookie, nu? Cookie USD, că altceva nu văd aici decât Cookie USD. Da, arată bine Cookie din bottom-ul ăsta. E totuși nou, dar probabil va spera spre all-time high ăsta mai devreme decât mai târziu, înapoi peste 71. Eu cred că se duce peste $1 ăsta. Ce-mi place? Volumul. Volumul. L-a ridicat puternic de aici. Probabil vom vedea chiar 90 de cenți, $1.20 mai devreme sau mai târziu. Bullish pe Cookie. Bullish pe Cookie. Pe prăjituri sunt bullish. Bun. Cred că v-am făcut toți poftă cu mici este. Ați văzut că domnul Sima s-a dus și a mâncat mici. Deci, na. V-am făcut și el, v-am făcut și eu. Deci, na. Bun, mai departe. Ce mai avem aici pe super chat-uri? Bun, nu este problemă. Steficu, mersi. Salutări și mulțumim de material. Te salut și eu, Iuliu. Salut, AMP, te rog. Hai să ne uităm la AMP aici. AMP USD. Ne uităm imediat. Bun. AMP. Bine, seamănă cu Teta. Volume, toate cele probabil se va tranzacționa înapoi aici. Pe altcoin insist, dar ai putea să-l vezi chiar în 293 cenți. Asta ar fi targetul. Mai sus, un pic mai greu. Dar îmi place formațiunea asta de bottom și îmi place și asta aici. Destul de bine. Probabil vom tranzacționa range-urile astea superioare pentru ăsta. Pe termen scurt, probabil înapoi în 008 aici pentru AMP. Îmi place pe formațiunea de bottom. Răbdare aici pe el. Bun. Cadena. Hai să vedem Cadena. Ne uităm la Cadena.
Cadena versus Tether, dacă ne uităm la același lucru, formațiunea de bottom ți-a atins de mai multe ori regiunea asta sau a încercat să-ți atingă range-urile astea superioare, n-a putut, ți-a pus aici un minim în regiunea de 0.41, arată cât de cât decent, momentan bine atât timp cât ține un 0.7608, aici probabil n-a range-urile superioare. Pe altcoin season-ul ăsta te putea să te gândești că ar putea cumva încerca să închidă din nivelul ăsta de aici, din 7-8, iar volumele sunt acolo. Binișor, dar răbdare pe el. Termen scurt probabil undeva în $1 și un pic. $1 și un pic. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici? Cadena am zis. Bun. Ce îmi stau pe live-uri și să intre cash-ul, zice Marius Sandoi. Much love, așa e. Bun, cine are XRP să dea un super chat, ți-au dat 51 de persoane like aici la acest super chat, deci au destul de multe din câte văd. Bun, ce părere ai sau dacă ai auzit de proiectul românesc de social media Vcash sau Utility Token Stelnar? Nu am auzit. Vcash, chiar n-am auzit, nu știu, are aici ceva? Vcash, nu văd, chiar nu știu sincer. Vcash USD, vra? Asta e sau nu e vra? N-are cum să fie vra. Ăsta arată bearish, ăsta aici, n-are cum. Da, nu, n-am auzit, dar poate mă interesez dacă e ceva real. Mai are și ăla pe care și l-o ia Dan Negru, ceea ce n-aș fi crezut că se întâmplă. Bun, deci despre asta nu știu în mare parte. Bun, hai să continuăm aici, cam asta a fost pe super chat-uri. Pe Xportal n-am văzut nimic, deci nu cred că a fost nimic pe Xportal. Daniel, să mă găsiți pe Xportal dacă vreți neapărat și acolo. Super chat cu ceva specific. Acum o să trecem prin toate, desigur. O să ne uităm aici la la Q&A, care a plus un plus 13%, foarte bine în continuare. Formațiunea de bottom mai extinsă aici pentru ăsta. Probabil nivelul de 200 plus va fi testat aici de Q&A mai devreme sau mai târziu. Ați văzut cât au scăzut acțiunile pe partea de Quantum, nu? E prea devreme încă, dar totuși poate e ceva acolo să ne uităm pe Quantum pe partea de acțiune, ar fi relevant. Vedem din nivelul ăsta 235, da, bine, atât timp cât ține 83, bine, atât timp cât se transformează peste 100, foarte, foarte decent aici, probabil vom vedea mai sus, poate 146 pe termen scurt, bine, Teta la fel, îmi place că a ținut foarte bine, foarte bine, seamănă mult cu XRP, este ca volume, aici, volum aici în bottom. Îmi place, sincer, îmi place, pare că are acumulat o lungă perioadă aici. Ăsta, dacă ne uităm, avem nivelul de 2.5, apoi peste 2.5 ne putem gândi la un 3.7 plus aici pentru Teta. Ar putea și ăsta închide măcar nivelul ăsta de 7-8 de aici pentru Teta, dar bine ca și poziționare și ca volume în zonele de bottom, cu minimum urcare, excelent aici. Atâta timp cât ține 2 și are acumulat peste 2, excelent. Îmi place că a ținut această zonă de 1.91 pe week aici, mai având și un week în 1.78 în regiunea asta. Și îmi place că n-a spart zona asta de suport. Îmi place Teta. XRP în continuare bine, aproape de o zonă de rezistență, poate un pullback de aici, dar ulterior probabil se va tranzacționa ca Bitcoin spre zonele superioare. Dar nu vă gândiți că poate nu aveți nevoie de retras aici. Probabil da, dacă ați făcut suficient profit. Bun, XRP, am zis... Injective am tot retras, dar și ăsta arată din ce în ce mai bine. Nu avem să retesteze 14, ceea ce înseamnă că arată un pic de putere. Vrem să-l vedem totuși peste 26 aici. N-avem ce discuta, trend bullish, ți-a spart aici cu volum, cu tot ce vrei, probabil mai sus ulterior, l-așteptăm la 1000. TIA, formațiune foarte bună de bottom, din nou ți-a ținut regiunea asta, din păcate aveam niște buy-uri aici, n-au executat pentru TIA, probabil 6-6 din nou, asta e range-ul, 6-6, fake out aici, sub regiunea asta am putea vedea range-urile astea superioare, aici ar putea fi relevant odată ce vedem range-urile de sus. Bun, Solana 203 pentru Solana, dacă ne uităm, a testat targetul Solana, dacă mai țineți minte care era, 200 moving average. Uite la aici, 173 am zis că nu scapă, n-a scăpat, foarte bine reacția de aici, acum vrem să vedem 206 că ține și apoi peste 219 pentru a ne pregăti de all time high, baby.
la Solana. Dimension, bine că a ținut din nou week-urile astea, ziceam că probabil o să testez înapoi sub 1, a testat 1.05, destul de aproape, probabil target pe termen scurt 1.36 cu rejectare. Nu ce se întâmplă de acolo, dar încearcă cât de cât. Problema vine odată ce pică înapoi sub 1, deoarece ai zona asta de aici. Până atunci luptă. E Goldul 35, din nou a ținut zona de 29, din nou într-un potențial bottom aici, istoric, probabil regiunea de 45 ulterior, dar măcar să reia 38-ul și atunci putem deveni bullish. Ethereum am analizat mai devreme, ADA Cardano, știu că sunteți fani, arată din ce în ce mai bine, următorul nivel 1.5, nu? 1.5, 1.6 aici probabil va testa măcar și vedem ce se întâmplă de acolo. La macro, posibil 2+. Nu e exclus. Link îmi place foarte mult în continuare. Păcat că nu s-a dus un pic mai jos, mai avem niște buy-uri. Foarte mult îmi place Chainlink aici, la nivel de risc scăzut. Fenomenal. Probabil regiunea de 35 ulterior și apoi all-time high. All-time high-ul că îl face 100 plus, am mai vorbit de Chainlink. Nu sunt neapărat stresat că nu-l va face. Probabil 85, vedem ce se întâmplă de acolo, dar poate și mai sus. Bun, ce mai e pe aici așa mai relevant de văzut? Ce mai e relevant? Filecoin, da, și ăsta probabil poziționează bottom aici, e greu, dar probabil da. 17-24 nu e exclus ulterior când vine partea aia speculativă. La fel și Polkadot, unde era aici. Nu e exclus nici la Polkadot, regiunea speculativă de 18-23. Poate chiar un pic mai sus. Bottom din nou și aici dacă observi volum, aici sellerii mici, rău, adică mici rău de tot. Mici selleri aici ca volum. Deci da, ar putea și asta mai sus. Fetch, se luptă, se chinuie, ulterior cred că va pune și asta niște dildouri verzi de aici. Ne uitam la Fetch și analizam faptul că ai aici un fake out sub nivelul de 1.10, ai aici un fake out peste nivelul de 1.7 și acum ai revenit în range cu ceva selling pressure. Ce vrei să vezi? Să țină nivelul ăsta 1.15, a ținut aici sau hai 1.12 și apoi să urci înapoi peste 1.7 și atunci da, am mai văzut asta probabil la Chainlink în trecut. Îmi plac astea când se duc în sus. Se duc în jos e mai nasol, dar probabilitatea e încă bullish aici pentru Fetch. Mai devreme sau mai târziu pare reacumulare. Hart, excelent, wow. Good job. Hart a printat bine rău. Când am făcut video cu ei acum un an, poate mai facem unul dacă e cerere, pe ce considerez acum că AI-ul lor e foarte mișto și aș vrea și eu să am parte de AI-ul ăla într-un fel sau altul, vedem. Agentul lor e foarte mișto de AI. Când am făcut live-ul, cred că era undeva când am făcut video cu ei, cred că era undeva la 2 cenți pe aici. A dublat între timp. Momentan 4.1, chiar a fost un pic mai sus aici. A fost la 4.7. Arată bine, pare că vrea să spargă regiunea de 5 aici, să meargă în range-urile astea. Nu o să mai aibă rezistență. Dacă ne uităm pe VPVR aici, rapid, unde e? Dacă te uiți aici, asta e zona de rezistență. Dacă poți să duci prețul peste 6.6, aici te ajută piața și market makerii să-l ridici instant până în 10-12. Ar fi fenomenal, dar și aici la fel, volum, am identificat, extrem de bine momentan. Extrem de bine. A printat. Pentru cine a avut încredere în Hart, a printat. Adică, părea acumularea asta, a printat destul de bine. Aici, pe zona asta. ZKU, dacă ne uităm, din nou a testat și aici pe aproape de 5 pe regiunea asta, 15.1 aici. Din nou foarte, foarte bine. Pare reacumulare pentru un nou leg up. Dacă ne uităm, doar răbdare aici, din punctul meu de vedere. Uite cum arată. Așa arată pe weekly. Pare că nici nu și-a făcut de cap încă și ar putea. Și ar putea să-și facă de cap, zic eu, aici. A resetat ceva oscilator, ceea ce e destul de bine. Bullish în continuare. Peace-ul arată și el bine aici, cu un bottom un pic mai extins. Ulterior cred că va veni mai sus din formațiunea asta frumoasă de bottom de aici. Probabil 50, dar probabil 70-80, vom vedea. Total market cap nu ne interesează atât de mult. Tadao încearcă și el aici, bottom-ul, îl încearcă. Vedem ce se întâmplă, atomul. Dacă ne uităm pe atom,
Avem 6-5, 6-5 nu face nimic momentan. Dar pare că și ăsta ți încearcă un bottom aici și ulterior probabil 7-4. Și vedem ce se întâmplă de acolo cu el. Performanță scăzută, Sui deja a performat, arată bine, ne pregătim de următorul nivel, care ar fi undeva 6 plus pentru el. Montan bine atât timp cât ține 4-4, dar totuși obosește și el un pic. E pe oboseală. Bun, e pe oboseală, ca noi toți. Hai să vedem aici niște super chaturi. 0-1 e gold am primit. Ia să vedem cât mai valorează 0-1 e gold în viața asta. Ne uităm imediat. $3.50. N-ai trecut borna. Am descoperit niște certificate de acționare ale părinților mei. Am investit într-o firmă care a fost absorbită de OMV Petrom în 95. Erau 190 de acțiuni. Mă gândesc că acum sunt mult mai multe, având în vedere că ar trebui să facă paritate. Probabil da. Verifică, nu? Asta cred că poți să faci, să verifici treaba asta. Te duci la cineva acreditat. Salut, cu respect, ce părere ai de noul proiect ce se va lista pe Launchpad? Nu m-am uitat, sincer să zic. Nu m-am uitat, n-am avut timp. Te referi la Multiverse X pe Launchpad, nu? Nu m-am uitat. Probabil pe live-ul viitor să am ceva timp să-l analizez, să văd ce se întâmplă cu el aici. Dar da, pentru super chat-ul celălalt, clar, interesează-te, deoarece e posibil să ai ceva venit acolo. Bun, am trecut cred că prin toate, nu știu dacă am ratat ceva atât de mare. În Solana am trecut, Bitcoin, ia să-l vedem, mai rezistă la 100, da, 106, în continuare pe Moon. În continuare pe Moon. Dacă face all-time high într-o candelă, oi, ne sperie. Bitcoin crește, țineți minte, e pentru prima dată aici, după o lungă perioadă. Bitcoin crește, dominanța scade. De obicei e invers. E foarte interesantă dinamica. Foarte interesantă. 3465 pentru ETH aici. Foarte interesantă. Bun. Mai e ceva? Nu cred. Cred că atât. Să ne bucurăm poate pentru un alt coin season. Doamne ajută. Bun. Revin pe chat să văd ce se mai întâmplă aici și cred că ieșim deoarece 2 ore și 46 și ne auzim probabil săptămâna viitoare sau se întâmplă ceva, dacă nu duminică, dacă se întâmplă ceva. Bun, hai să ne uităm aici. Bun, cineva a dat un super chat cu Sei, îl văd acum. Mai e ceva ce am mai ratat în trecut? Nu. Am ratat Sei, ne uităm imediat. Bun, salutare, la cât aproximez XFI token în primele zile de la listare? Nu știu sincer, trebuie să mă uit. Posibil să fac un podcast cu CEO sau măcar să vină pe un live CEO de la XFI. Dar momentan încă nu și-au anunțat încă listarea exactă. Știu că Zaya se listează mâine, vedem acolo. Sperăm măcar peste un 30 de cenți ar fi bun pe partea de Desci. Bun. Am mai ratat ceva? Nu cred că am mai ratat. Bun, Sei, da? Sei USD. Dacă ne uităm la Sei, 0.4 pentru Sei. Bun, Sei, din nou, formațiune frumoasă de bottom aici, dacă ține nivelul de 0.34, sub 33-34 era o zonă interesantă și apoi 30 aici pentru el. Bine, dacă observi, îți încearcă, bam, urcă frumos. Dacă te uiți la VPVR, trebuie să-ți urce măcar peste un 50 de cenți ca să ai o șansă reală aici. Pentru Sei. Deci da, zice primă fază 46 de cenți, 50, vedem de acolo. Da, bine. Ulterior probabil și ăsta va da drumul la motoare spre nivelul ăsta. Nu știu, piața arată că la un moment dat va veni un alt coin season pe partea speculativă, dar trebuie să avem ceva, nu știu, un ceva care să dea in bold, știi? Un all-time high pe ETH, niște lichiditate nouă, ceva care ar putea duce în toată piața, știi? O zonă de asta de euforie. Dar cred că va veni. Adică am probabilitate mare că va veni. Next time e 10.000 de mici de BTC. Exact. Bun. Dar nu ne băgam seama pe cea că vorbim. Da, corect. Gata, acum am băut, zice Vivre aici. Nu știu ce ai băut. Ce ai băut. Bun, mai departe, Sei, le-am făcut pe toate. Dacă apreciați contentul și ați ajuns aici și vă uitați și în reluare la acest conținut, a fost vreo 1700 de persoane pe live azi, aveți butonul de like aici, în continuare l-aveți aici.
în zona asta de jos. Aveți toate linkurile în descriere, aveți la Patreon în continuare și când vă uitați în reluare 10% în prima lună pe partea de membership. Aveți XFi aici, sponsorul canalului. Aveți desigur merch-ul, îl găsiți aici, danielnița.ro, vedeți ce merch este acolo, dacă vă place, cu aici până la final. Aveți desigur discount la VPN, NordVPN, aveți 72% discount în prima lună, vă puteți și răzgândi. Folosesc NordVPN. Pentru acțiuni folosesc și eToro, aveți aici pentru ETF-uri și acțiuni eToro. Bun, iar reducere la Crypto Expo aveți aici 50%, Danielnița, cu Daniel 50, Daniel 50, simplu. Daniel 50. Bun, cam atât aș zice, cam atât pentru astăzi. Vă salut, vă respect, lucrurile arată bine, vedem ce se întâmplă la investirea lui Trump, poate facem live luni, poate facem live marți, rămâne de văzut, dacă se întâmplă chestii, rămâne de văzut, dar na, suntem un pic la rezistență aici, posibil mâine în a doua parte să vedem ceva corecții. Stay safe, much love, comunitate. Ne-am zbătut din greu pe trend, visul nostru să-l prindem, mesaje pe